Bă, tată! Ia câtă-l, mă, ia câtă-l. Uite, bă, aici, mă. hai, sănătate, sănătate, multă sănătate. Te salut, te salut. Ce faci, mă? Mă, nu ieși, mă, omul lui Dumnezeu, mă. Sănătate, mult. Mă băgați cu coldușul ăsta aici, mă. Uite colniță, uitați în ce colniță stă ăsta, stai să-i fac poză. Da, mă, să-i fac poză la colnița aia, futu-mă în colniță, ni potcoavele acolo de cai morți. Ia, și Nitu, unde stă ăsta, mă? N-au oameni buni. Ce doamne e fugită săracă astăzi? Băi, săracule, ce te trimis coldușii de-ai trimis fără puncte? Dar nu trimit eu pe nimeni, mă, omul lui Dumnezeu, mă. Bă, dar ai zis că dai 10.000 de puncte, unde-s punctele? Dă-le aici, amu, dacă Bă, ești stai așa, o lecuță, eu ți le dau, dar n-am cum, nu pot să ți le dau mocii. Dă-le aici! Deblochează să... Nu te deblochez, că ești mincinos. Bă, prima dată, fii atent, vezi că ești o lecuță fără bucă. De ce, tată, zi, de ce? Lasă-mă lecuță și după aceea poți să completezi. Prima dată ai zis un avion, 5.000 de puncte. S-a oferit cineva, ăsta... Geo? Nu Geo, lasă-mă. Da, mai mincinos, Sârbu. O venit acolo la tine în cea și pe din clea. Mă, lasă-l, mă, nu contează, bă. Bă, dar nu fă niciunul băgat. Lași-mă din gură, mă, dar nu mă fă să vă înjur, mă. Și după ce Nu fă el, nu fă niciun sârbu, mă. Te mințești, băi. Bă, vorbește un domnul la troncâine, mă, dați 2 minute. Și după aceea poți să continui. Băi, Bubi, stai, mă, să văd câte puncte am luat. Dacă nici nu știu câte am luat. Fută, eu stau cu ăsta, mă, și eu nu pot să-mi fac punctele aici. N-auzi? Și ai sărit miza la 10.000. Păi am sărit, băi, de Că ce? să știu eu, Bihoreanu. Bă, bravo ție, mă, trebuie socotel, mă. Dar tu m-ai crescut pe mine, nu eu pe tine. Dar mă, fută-te pe tine, Dumnezeu ala din cer. Bă, dar de ce m-ai scos? Că tu m-ai scos primul de la pretini. Și de momentul când ai zis, grasule, dăm urmărire. Și-au zis, să-ți dă pula aia asta mea. Tu ai venit la mine pe live până 2020, stai-mă din gură. Nu te plătește la Neasorin banii, mă, că s-a pus clozet de ăla de handicapați acolo acasă. Auzi, băi, bă, să plângi omul, lasă fac live cu Neasorin, să plânge că nu dai bani la om. În 2020 ai venit pe live la mine. Bă, tu știi de ce faci? Dar de ce nu faci de ce nu faci cu Adina, ba, cu ea ai făcut clip, cu Alex, care-i vedetă? Că nu faci vizualizări cu el. Și atunci eu dăm vizualizările alea, nu trebuie să mânc și eu. Păi dar deblochează-mă, mă, ce te copii. Nu, uite, Alex aici, rogă-i pe ei să-mi dai 10.000 de puncte. Da, băi, Adrian Rus îți dă 5.000 și Alex îți dă 5.000, nu să mă deblochez. Dar nu aici. Dar după aceea, dacă nu mă deblochez, nu aici. Bă, dar ce pula mea, eu am contract semnat cu voi, fută-vă odată. Ai văzut cum vă manipulează? Bă, ăsta-i șmecher, bă. Nu-i vorba, mă, din manipulare, vorba că tu, băi, dă-te pula mea, băi. Nu știu exact cum te cheamă, Bubi îmi spune drept, tu ai pe celălalt cu corne în tine, acum vorbesc, dar tu de ce zici clonțul ăla cole, mă? Bă, omul lui Dumnezeu, nu mai mânca, mă, atâta, mă, că pomnești, mă. No, vezi, ce să mă bag cu ăsta în live? Ce să vorbesc eu cu ăsta în live? Că ăsta n-are glume, ăsta ține o prostie mai mare ca el. Nu-i vorba de prostie, omul lui Dumnezeu, mă, nu. Noi vrem binele, mă. Mâncatul ăsta în 2026 dar tu că te fuți în cur în Germania. Bă, tu că te fuți în cur în Germania. Cum, măi? De ce nu te lași de făcut? Dar îmi place, mă, mi-e place să mă fut în cur. Du-te pula mea, stai cu clonțul ăla, ți-ai cum să te lași. Dacă mie îmi place să mă fut în cur și te-ți place să mânci, să bagi până... Dar păi da! Mânca mea-i pula și mi-ai mâncat. Bă, dar ar să pomnească pe lângă sudură, mă, cândva, mă, omul lui Dumnezeu, mă, și nu mai sudui și nu mai blastăma, mă. Te blastăm până i avea accident și muri. Bă, vezi că glas de câine nu ajunge în cer și blastemele... Bă, ai văzut cu cine s-a amintit, dar sunteți de la o mamă sau de la un tată? De la o mamă curvă. Bă, nu vorbi așa, dă-te recului, nu mai vorbi așa. E sărac.
Mă, Vorbește omul lui frumos. Dumnezeu, ai grijă, mă, Nu că zice ăsta, mă, de gâi, ăsta. mă, omul lui Dumnezeu. Stai să dăm și un joc aici, să vedem, ajuți pe omul cealaltă. Dar ce joc cu pule, că nu ești în gază, prostule? Taci, mă, daracule, că tu ești mai prost Bă, decât de prevedilează. Dumnezeu să te bată de sărac. Mă, omul lui Dumnezeu, nu mai sudui, nu mai Dar eu nu blastema, sud, că eu vezi că pe tine ce blastemele Până sunt te-a tot, mă. bate Bă, Dumnezeu dacă aveau odată lecuțe de și avea credință în tine, accident mă. și muri, dă-i Dumnezeu și margă o rachetă de-aia din Iran, direct la tine în autobuz când e sigur. Sau în sobaie și margă. Bă, de glas de Dumnezeu, stai în câine, mă, Germania să căzați la foc. glas de câine și de mâncău, nu ajunge în cer, pune-i pula și căciula. Bă, dar ai Tu ajungi ești tu în în pulă. satanit, băi, Tu băgat ajungi dracu în rai în tine, cu, omul lui cu Dumnezeu, mă, biboli, băgat dracu în prostule. tine, mă. Ia, Robert Sârbu ăsta a fost la tine. Da, ți-o fiule. da dracu și te ducă mnielogule dracului ce ești. No. Trăiești ce trăiești, mă, de mila oamenilor? Bă, dar de ce te iei tu, mă, de ăsta și scoți tu vorbe așa la oameni? Ăsta e tipic românesc. Tu scoți. Urmă. Fă-te becul de mâncău, mă. Bate-te Dumnezeu de ochelaristul dracului. Să vede, mă, să aude, mă. Uite-te, Doamne, amul de prost. Uite ce Au urât ce faci, mă. Au cum studiem, mă. Bate-te, Doamne, dar urât ești, bă. Bată binele, bă, n-avem un pop aici, mă, să scoată dragi. Nu, ăsta. Dă camera, mă, Bă, să facem pune aia slujbă că te pe tine. înregistrează, ăsta și te pune. Doamne, Nu-ți fă cruce Iuda. mâncat, mă, și să Nu-ți fă cruce aducem pe Iuda. linia de plutire, mă, că e Bă, aprăpăt, mă, să pomească până nu-ți să fă dură, cruce, că mă. tu ești cu dracu, mă. Care te fuți în curp în Germania. Du-te, dracului, de gay-ul dracului. Dă la două cuvinte. Bă-te dracu, bă, Dumnezeu, au. care Da, te-a două futut cuvinte. azi neanță în cur. Doamne, bă, tăți băia negri ăia mari, cu pulă mare. și-o băgat Hai noroc, pula. hai noroc. Ce dracu de miloc. Asta-i place să audă. Asta-i Bă, place, vezi? eu la facă vreo content, 7 ani, dracu, la vreo 7 ani de ferească-te. TikTok, aștia ce Bă, vă spun tu, content, spăl, bă, de citează iluștie, băi, ce de Dar șoboladă. nu-i răspunde cu aceeași monedă, mă, că da, mă, eu vă dau un exemplu. Vezi că lumea Dacă un zice câine- să înjuri, să mă dacă un înjuri. câine latră la tine, Măcar și te pui să cancerul latră ăia el, care mă am ce să înjură fac, de la să mă tine. pun să-l studu și eu, să-l Să dai blăstam. bombele ei. Eu îi vreau binele, mă, să se leașe de mâncat, mă. Dar și tu nu te mai fute în cur atâta. Da, mă, dar e mâncat, Dracu, ce, mă? bate-te în veci. Eu mânc, tu te fuți în cur. Doamne, bate-ți curul, dar să l-ar curai. Vii să mă fuți o tură. Ba, te fut, bată-te, Dumnezeu, bag vaselină în cur la tine, pe te frec. Freci, te dracu, și te freci. Te fut, că știu că pulă strabă de la mine. Așa te uita în cur, da, da? Bă, Dumnezeu, nici laboșarii pe păreți. Ăsta își pune laboșile pe păreți, bate al loc. De cățelul dracului. Ai ceaunuț de cela mic, bă, de cela vechi. Uite, bicicleta lui bună să-i pe păraci. Nu-i bicicletă magică-s roți, ia, uite, și foarte Uite ce, ce are avea-le în pe cur, părere. avea-le în cur să Bă, dai, te focul tău. Îți Bă, dar unde ia, dracu îți stai trimit- acolo în Germania? Auzi, bă, îți trimit perinuța asta Perina. cu bubii, bă, îți trimit, stai așa Că să cam aș pe perina ta. mai că pot, se era- Tot, bă, bă, Da, la tot. Iai, bă, ia la. Ia, vezi? Perinuța, Bă, scrie milogule. bubii, vezi? Scrie bubii, no, ți-o trimit ție, Când vezi, ai ți-o trimit punctele ție. alea, săracule? Ha? Când ai punctele alea? Bă, Ai nu ți-am pula spus. mea, dă săptămâna asta, că vine și la mine Paștile. Mă, omul lui Dumnezeu, deblochează-mă. Bun, am înțeles, deblochează-mă. Bă, da, mi-aș pula în ciocul tău de mincinos. Bă, da, nu te suport că minți, mă, că dacă ai fi Dar om cum? ca lumea. Băi, nu mă fă să, că mie nu-mi place să înjur omul. Dar Nu, jură, așa, bă, da, ce mi-aș știi? pula în tine. Și Așa, tătă. mai eu ăla după tine. Tătă, nu-i mă, că e tricou, mă, e ca retro, ia, vezi, e retro. E asta vechi până anii 80. Uite tu, hal de om, cum umblă îmbrăcat pe Germania. Dar mă, bate-te Dumnezeu. Dai-mi la breaua la care te tăi pe tine. După ce ce-o blocat bătrânul. Mă, are un labreu maro. Bă, dar nu pute pe tine, al dracu, a transpirație. Bă, zici că poate ești fi, profesor nu, de eu la știu, de cum asta? fizică, bă. Bă, vezi că arăt de tine că te-o bătut prostule. Nu mai juca cu el. Bă, ăla-i clop, ăla mi-ar plăcea mie clopul ăla. Da, dacă mă deblochez, ia, uite-te, e Ba, făcut ăla-i din fain, piele de clop, ăla-i pulă de de cangur, ia. Vezi? Din piele Hai de de pulă de fain clop, cangur. bă, bate al doamn ce clop are, ni. Ăsta ți-l duc ție. Vezi, Dacă bă, nu că ți-l duc- râde de tine, prostule, te pune că te-a bătut Alex. Ce-a făcut? Te postează nebunul.
Cine, Nu mă, bea, cine? nu bea, bă, că-ți dă ăsta. Nu, mă, că și eu îți luau bere, ce mă, ce dar E bețivul dracului, la flacon bei beri, mă, săracule. Apchelau, cred că și 7.000 de euro pe lună. Eu nu Nu mă... du-te în pulă, Uite. că bere de asta cum beau eu. Nu tu vezi el, mă, numai n-ai că la televizor, flacon, mă. fute-l-ai. Fute-l-ai, dar la flacon de la de 5 litri, beni. Ia, Vasile, Da, mă, și văd, mă, ia și văd, ce flacon e acolo? Ia, Futuți. Așa, ți-am făcut poză, bețivule. așa, Mă așa, belești tu pula, mă. fă. Asta e apă de la mocre, Bețivul de la umbră ta. satului. Bine o să de la tine era că ai fost bețiv. Bea și spir sanitar. Păi da. Număr, da, Hai să vedem număr, cine număr, s-a dat la 2 aici. litri. Bă, puiu, dă-o snipe și tu să-l batem pe Bubi Fut. N-ai cu cine, ce mă, că am băieți ăia de elită, mă, trebuie. Are băieți, ăsta mă, știi ce face? Să plânge la lume că l-a țăpat, ăștia după acolo. Și care e rati și ăsta să-i dea lume cadou. Când mai auzit tu pe mine, bă, Prostul de ce, se bă, după mine, ce fac eu, la faci? cursă de Dar vagabond de du-te mâncău. dracului. Ce pizda de... Dar nu te mai lua șași, mă? după mine în pula mea, ce zic eu? Chiar Tu așa? faci talentul tău, eu fac talentul meu. Dar de ce inventezi? Dar nu mă tu? mai copie, cu carne, cu daște. Nu mai Tu-ți faci copii. talentul tău pe partea ta, eu fac talentul meu Bă, cu vezi că treaba te dau mea. pe brâncă la căproiu, mă, și acela te fute în cur. Te fute pe tine că la te-o mai futut. Eu spun că te-o mai futut. Un candidat de primar, da. Bă, care-i pula aia, mai? mai? de mâncat, mă. Bă, da, la și sub sau numai te-o futut? L-am și sub toleacă, l-am și sub. Bate-ți, doamne, în fața. Auzi, zice că Vasile Flora te întreabă câte găini mănci astăzi. Mă gândesc că se referă Băi, am o să spun drept, Bubi, azi n-am mâncat găini, tată. Azi am mâncat un ciolan de la Calume, cu zamă de crompe. Eu cred că ai mâncat mâncarea aceea de la mâță, bă, fută-te pe. Nu. Că auzi, am întrebat pe Oradie, bă, zic că el. Dar ăștia numai mâțele trebuie să... Bă, prostule, ce nu te pui dracu să faci clip că mânci de la mâță, zici. Te faci dracu De ce drag l-ai făcut, mă, că mi-era viral. Da, mă, bine că mi-ai dat o idee, mă, tată. Păi, dar, și dacă Dar auzi, tu bă, mi-ai dat o idee nebunule. dar normal, mă, mea. Opa, gata, nu spun la nimeni nimic. Dar bine n-au auzit aici. Gata, mi-ai dat o idee. Băre, tata, băre. Bă, n-auzi, bă, și dacă după ce li golești la mâță, li speli bine, Taci, mă, dracului din gură. Da, vezi că ne mai putem o lecuță mai gata, că ne Ai putem văzut? aici. Poate ne și fugem o lecuță. Bă. Ne salutăm. No, mă, cite coptul, că bine, Bubi Dar de ce mă binele. blaste, mai mă, Dumnezeu bată gura? Mă, cite coptul, mă, e așa o vorbă, Bă, băi, da, ăsta, nu da, cred cine, mănânci că de tu... coptul, adică să mă mănânci cancerul, nu? Nu, mă, Nu pe dracu să te belească. una e coptul și una e șași, mă. Tu blastăm ca la ușa. Bă, dar tu crezi că eu nu înțeleg limba asta, mă? Bată bine, Bă, să te bată, mă, copile, că bate băi. să... Șași în tine. Bă, dar cum îl cheamă pe ăla de la Oradea ce zice, bag gura ta? Ăla e ungur, mă. Joseph. Asta Da, la mă. bolnav, săracu, ăla nu. Ăla e prun bun, ăla și eu că mă duc pe la piață, mi dau câte un ban. George, mersi fain aici, zice. Nu, zice că tot... George, da, Sergiu, da. Cu Sârbu, Florea, Viorel, securile cu ăsta, nu lăsăm, mă, n-are cum. Bă, dar ajută-l acolo, mă, pe Alex, mă. Dar de pulă dacă nu-mi dai punctile? De să-l ajut? Bă, Eu om sărac, să-l ajut, ajută-l tu. Ajută-l tu că tu ai salar mare. Vezi tu? Ce face mâncău, Dani, te salut. Ia că te la ce bată binele să-l bată. Eu- Ia, Dani, auzi, ia, Dani DRV. Dacă eu îl rog frumos, bine, fac o chestie specială, că nici nu-i distribui. Cine Dani Târâbă? Dani DRV. DRV, ia să-l... Eu dacă îl rog frumos să... George, 10.000 de Robert, puncte, eu nu Viorel, cred că Alex, Dani nu ți-l dă, Andrei. la leverul care îl are. Dar taci odată, mă, fură Greu. foarele, mă, Ce te-a bunul level respect, mă. are Adrian, ăla? Tu auzi, bă? Taci o lecută Bă, să dar vorbească zi-mă omul. ce level are prima dată? 36. 36, l-ai cu bani mulți, bă. Nu, eu dacă cumva ți le îmi Nu, permit, nu, oarecum. zi, Auzi, Bubi, bă, dar lasă nu omul mă să învârti vorbească, tu mâine cum are vrei, 7 păi ani de de-aia acasă, știi mă pula fute mea. de soarele de mâncău, mă. Bă, tu dacă vrei să-mi dai 10.000 de puncte, îmi dai, dacă nu, dă-te pula mea. Păi da, mă, eu îl trimit pe om la tine și-ți dă, mă. Dar trimite-l să văd că e de la tine și când îți dai 10.000 de puncte. Nu.
Dani, ești aici, du-te până la Alex în chat. Dar nu am, nu am. Știu, mă, nu, dar să-l vezi acolo, vadă ce Nu trebuie că- tu, nu. vadă că ești și prost, mă, pe lângă că ești Dar tu ești produt în pula mea, că sărac. de mâncău. Care Ești stai în dracule ești acolo băiat la cap. în ăsta. În Prost ești tu. În ăsta. În ceaua, în Cine lista. dracu dă ochelarii tu dracului? Să vede, mă, să aude, mă. Bă, lasă-mă să vie să-ți dai punctele aici, că ți le dau eu cu Nu mâine. trebuie mie punctele aici. Că eu vreau să-i Ei, fac eu- un clip la nebunul ăsta. Bă, ți le dau eu pe mâine înapoi, mă. Colniță. Nu trebuie ales. Nu, la mine pe live, că eu vreau să fac ceva ca lume. Așa, fă. Înțelegi? Smânc, mă, să nu-i dai smânc, mă. Nu-i dai, Vreau să-mi fac talentul cu el. așa. La săracul ăsta. Dar trebuie, Să-l mă. fac vedetă. Așa. Vedeta pizde. Au, mănușe, Roberto are 2. George are N-are una. niciun haz, mă, dă-l în Bă, dar ce pula mea. pula face? Scoate-te mănușută, vă să vă... Bă, dar două, Ai văzut să mă cum, dau două, cum serios. îți dă clasă? Primul ca 2 ori 3, amul trebuie făcut smâc, mă. Nici cum vorbește, că e prost. Hai mă, bune, mă. Nu zici, bă, eu Mă, îți dar eu cu el, mă, eu mă fac cu de râs cu ăsta, mă. Dă-l, mă, jos, dă-l dracului, mă, Alex. Nu lăsăm nimic, mă, nu lăsăm nimic, mă. Ăsta face bani și pe spatele nostru, mă, tu nu vezi? Bă, puiuc, mă. Și așa. Păi normal că e Bă, bani, puiuc, auzi, că bă. doar banul Lasă-l, vorbește. bă, pe Bubi, bă, lasă-l pe Bubi să mai stai cu noi un tic, că îi mai dai un tic de valoare, mă. Nu, ce eu valoare la să cale, dă? Ăsta are valoare. Stânga. Bă, Da, eu cu ăsta dacă i-ai dat până mu valoare, mă, lasă să mai Bă. dai și de-am înainte, mă. Nu cu el, că el îngazdă la Alex, că altfel nu dau de el, că m-a blocat, mă, ce-al ciupat. Bă, eu cu el, auzi nebunule, când făceai eu clipuri cu tine la început? Băi, mă, în Cu Cărnațu, nu 2020. ți-i minte? Adrian, Cu stai cu Cărnațu. Da, în 2020. Și mi-a mai dat am follow futu-te în barbă să te fut. Stai cu minte, După ce am fost de pe cealalt cont. În 2020 a intrat la mine pe live, inclusiv Nelson Mondialul era pe live la mine. A intrat la mine și a rugat de mine să-ți dau... Gâsca, Alexandru, gâsca. M-a rugat eu de O venit tine gâsca. frumos Da. să te mănci cancerul și sida. Da, te-ai rugat. De dacă ce nu prost mă ești, mă? Eu nu mă blastăm. Ești prost de bucui, blastăm pe nimeni. mincinos. Mințești lumea să te ajute cu cadouri, dă-te dracului. Mâncău, bă, dar nu ăsta. Ăsta trebuie să mă ajut, mă, ia, nu mă lăsa, mă. Nu mă lăsa, mă, ăsta, mă, dar nu știu cum, 2026, mă. Asta Bă, nu ce mă lasă, logo ăsta, mă? Deci nu Săracul. mă lasă, nici Vasile nu mă lasă, nici... Dar știu eu că nu Ce, mă mă, lasă. dar Bă, n-ai numai eu nu mai săraci vorbesc. acolo, mă. Auzi, Dă eu nu mai săraci la vorbesc. tine, du-te în pulă, stai să săraci. fac un foc aici în colul ăsta. Crasule, fă cum ar fi live-ul tău, eu nu mai vorbesc, vorbești tu cu Bubi. Dar ce? Nu, atunci scuză-mă, nepoce. Hai, zi. Eu îmi beau berea. Du-te, mă bagă pe foc. Bă, dar ce umble așa cracoș, mă? Putu, mă, soba ta. Nici măcar m-a scâncea. Bă, dar în Germania să faci foc de ala, mă. Băgă-mi-aș pula în soba ta, mă. Foarte tare. Ba, chiar dau ce țăranul dracului. Mai ai tu puliță, mă, mai ai tu pulă. Nici ce pantaloni are pe el. Băgă-mi-aș pula în Mă, soba dar ta. tu cât bași pe pulă și te scoți pe pulă, dar tu mai ai pulă, mă. Da. Unde e pula ta, mă? Unde e pula ta? Hai încoace și tragi-o de o leacă, cu dința aia te-ai puși. Las că vin, că astăzi aflai adresa tot și vin, mă pe la tine. Bă, prostule, ascultă-mă. Eu te fac de râsul lumea, hai să vezi. Julian, mulți ani. Mai mult de așa de râs n-ai cum să mă faci, după cât s-a mupătit. Nu crezi? Ferească Dumnezeu. Se vede bine, mă, să aude. Las că vezi Asta e tu. bun. Tu dacă ai pășit în curtea meu ești. Camerele pe tine și vorbit și ăsta... îți dau ceaiul. Nu-i vorba de bătaie, Doamne feri. Și te filmezi din tătiucule. O să ajungi la ProTV, hai să vezi. Nu, mai aceea mai lipsește. Băi, nu lăsa. Că asta vrei tu, să ajungi la ProTV, așa e? Băi, mi-am acolo la gala aceea, mă, să-i batem, mă. Ha, mă, mi-am. Hai, du-te, dracule, că dacă vrei să vii, vineai, mă, când ai fost în țară. Hai, bă, să duc la col... Bă, dacă avea așa obraz, hai, bă, să duc la coldușul ăsta să mănci ceva în pizda, măsii. Dar n-ai venit, te, dracu, de zgârcit. Tu nu Că mi-au înțelegi, zis bă. ăștia de la Arad că ești un zgârcit și jumătate, mă. Bă, tu Numai nu să înțelegi. faci avere.
Mănânci-o rămasul de tine. Mă, Grație, nu vezi, înțelegi mă? că n-am putut, mă, că am fost presat de timp, de treburi, de socotie. Ce presat N-am de știut timp? nici Bă, unde stai. 5 minute, mă, prostule, mă. Puta-te cromple, că nici nu... Bă, la 5 minute, băi, Nu bubi, m-au mă. spus ăștia, mă, că să tem de tine că-i mânci, mă. Păi nu Au spus, le bă, știa. că Da, mănâncă, te dacă îi spun mâncă adresa. dracu și te ducă, că ce dracu să Ei, nu te cum e, da. Hai să amar de tine. Alexandru, e mai rău ca la fierbinți aici. Lasă, dracu. Deci nu mă lăsa să pierd, că după aceea râde de mine, mă. Am și 5 win-uri, mă. Hai, Faceți bă, combatele, pula mă, faceți win-urile, zmâc, Păi bă. da. că da, el o da punctele, gras o da punctele. Eu ți-am Așa, zis, zmâc, bă, prostule. să mă uit acolo după zmâc. Uite, aceleași metehni le are de 7 ani. Hă-mi hâtel și binoclul lui, mă. Nu vii să te uiți pe capul la pulă, pe la mine, așa. Dar prostile astea îi place lui, vezi? Bă, domnule, bă, Dacă zmâc, ți-l bă. uiți. Dar eu, de Bă, eu, domnule, și... Băi, gras, dar dacă vine în curte la tine și apare la știri că un șofer de autobuz din Germania a fost violat în Bihor, Dar nu violez. violat, mâncat. Nu mușcolesc eu. Bă, eu nu mușcolesc pula mea de 6 centi cu el, mă. Ah, bine ai zis, de 6 centi, da. Lui trebuie pulă de-aia cu marică proiu, bă. De-aia mare lungă, bă. Așa zis că proiu că tămic, am vorbit cu el. Bă, grasule, zice, până în splină eu am băgat. O să l-a băgat în spital. Smâc, mă, dar De-aia n-ai ce poartă face, el mă, ochelari, n-ai că cinci eu minuni. futu splina. Da, cu teacră, teacră și cu smâcul. Eu ăla... Da, mi-ai muie, doamne! Teacră, mă, și cu smâcul. Ioi, da. Te bătui, mă, băga mi-aș pula în freza aia ta. Au, mă, el nu mă te Te-am bagă în bătut, scoate. băga mi-aș pula în frezura Mă, ta. spune drept, mă. Iau, să iei. Zic, nu treabă, mă, că Tu? eu spun. Tu-ți mai Băi. vezi, mă? Bă, dar răspunde-mă Băi. ca oameni, mă, nu și mă. Băi, te-o bătut grasul, te-o Mă, bătut grasul, te-o bătut. zice, mă, el același întrebări, n-o să întreabă, mă. Mă, tu îți mai vezi pula fără oglindă. Dar asta ce-i, banca mu sau ce? Dar E o cu când întrebare, să dau mă, e o de ce ți-ai întrebare. cum de dință, futu-mă în dință tăi, că tu ai tras de aia cu dință. Ți-ai rupt de dință aceea am pulii. lipsă, ce, de trebuie să o Băga bagă mi-aș și dau. pula în ginjile tale. Uite ce Da, da. ginjile are. Tată, Bă, tu ai tras de ea, că ai zis că e mică. Nu. Ai Așa ca zis, de bă, prașcă. doamne, bate, dar asta e puț, ai zis că te minți. Nu aha. întinge, o ai luat o leacă, înțelegi, și ai tras Bă, de ea dar și stați te-au aici picat 45 de plombile. persoane și nu dați nici măcar un tap-tap. Orba după voi să vă fut astăzi. El o băgat acolo, mă, nu mă uita la meci Dar i-am dat o levă de milogule, că merge nepotul. Chiar o semin. Mă, ce te bine, mă, Vezi că ți-am dat- mă, tu, Stai, mă, să-ți dau și o Bihoreanule, mă, întrebare. deci numai atât de aștia, mă, ce și caci acolo pe Iară live, ce mă, bate, ce- iară ce ăsta Hai, bate vă, e, grasul. Stai numai să Hai, ce vezi ce vecino ce că mai tras, pun băi. de grasul. Avocata ce pun. Aceea nu a Am fost mâncat vecină, mă, prune, care- băi. Bă. Am mâncat, bă, n-auzi. Ai văzut Bă. clipul ăla unde m-am băgat pruna în stomac? Mă, tu la cât ești din Maroc, acolo, nici apucă să iasă beșina aia și după 3 zile de acolo din trăbuși de la tine, fută de Dar să vezi când ți-o pune o curul pe gură. Și ți-o băga un beșinoc de la calul. Băi, nu știi Acolo, ce, au zis, RFC, ascultați aici, nu știi ce presăm, nu știi ce presăm, eu că de aceea te Dar iasă, tu nu te beșești, mâncarea noi, e așa. pula. Serios, vezi cum ne împrechinim noi aceea, mamă, ce arde este atea, ia uite. Avocata, Da, bine ai bă, venit la ăsta e circ, prost, mamă. mă. Păi dar Bă, nu mai tu ești spune, mă, prost, mă, bă, că- neapoi. Bine ai venit la Da, circ. am eu, bă, dar am eu cu tine ceva pe... Tu de ce vrea să mă pui în poziție prost? Păi nu, Ne împretinim. Păi, dar eu nu-s dușman cu tine, prostule. bă, mă refer aici pe TikTok, mă, să mă Dar n-ai o treabă cu tine să fii sănătos, Doamne, hâiți acolo în ei. Vezi, asta înseamnă n-ai 7 ani de acasă, mă. Dar Nu vorbești tu, eu. na, du-te, Lasă-mă, dracule, tu, care ai ești două puțin, clase. mă, lea și te dracu gros. Dar cine Lasă-mă dracu cum te fac băga cu șoferul în pălău ca tine, că nu știi să scrii numele, mă? oameni. Exact. Doamne, bati te-amu. Nu, Ce vezi cum e viața bani. ta. Eh. De sărac. Ajungi și tu de la Mulțumesc de Arad, bilet. în Germania, șofer de Alina, autobuz. mulțumesc frumos. Dar trebuia Da, să stai la lopată, bată-te Dumnezeu. Închis în casă, hă, să mă bată. Avocata, mulțumesc pentru săgeata sculată. Băcheți-l, mă, bată-l tămâie. Pe Milogo, ai uită cum bea alcool. Mâine a stat drogat. Alina, ce faci, Alina? Hunter, te salut. Da. Ei, când zici de droguri, La vezi că hășmaș. drogul cel mai mare, mânci pomnitul și mațul tău gros. Ei, mâncatul, Dar nu mă mâncatul e cel băga mai mare mea drog. pula în limba ta.
Nu mai mânca, mă, omul lui Dumnezeu, că pomnești. Dar nici tu nu te mai fute în cur. Și mă opresc și eu de mâncat. Promit că nu mai mă fut, nu. Nu, ce dracu te frești cu tăți negri din Germania, cu iranienii ei. Lasă că ia, dacă e treaba bună, nu mai mă ăsta, nu. Nu te Lasă mai că și hâță tu atâta mâncat, în mă, cur. leagă-te, dracu. Mai e o și în gură, numai în cur. O luăm și la masauă. Te faci nuntă ca câine, nu degeaba să-i pun numele Bubi. Bată-te Dumnezeu și te bată de homalău dracului. Vedeți voi, mă, care ați fost acei de la început? La două, trei cuvinte, îi ori sudalmă, ori blăstăm. Deci dacă ăsta Dar nu nu-i e grăcit, blăstăm, Doamne! băi, omul lui Dumnezeu, Doamne, băi, Doamne, deci dacă Doamne. se face o mascul cu 7 pop pe tine, păi dar ferească Dumnezeu TikTok-ul, să închide TikTok-ul, mă. Dar ce te bâlbești când vorbești, prostule? Vorbește cu băieți, mă, el, pentru mă, că bată trebuie să iasă Dumnezeu. satana din tine, mă, și să mânci pornitul, Organizație. mă, mă. Nu mai mâncam atâta, mă, că crapă, se pomnește plângă sudură, mă. Nu te futi în cur, că scoasă ăștia curul, Lasă, mă, că deja dracului. s-o Băga mea-și pula în Dar curul știu tău să-ți oamenii, bag. mamă, de ce... Ui, Te fut numai în cur, așa e englezești. Ia ce făcăleaște. Și cum să fute englez în cur? Să-ți dau muie. Dar cu ce? Cu spălătoare, cu pișetoare? Ce? Ajungeți spălătoare, că-ți place, nu te chem. Mi-ai luat și coile în guriță, așa le-ai linge. Zmâc, mă, care va, mă? Zmâc să te ducă dracu cu zmâcul tău. Băi, fete, la câte puncte bagi o beșină aici în direct? Mă, ce coptul să te mănânci? Eu dacă mă lași te fut în cur odată, eu-s mulțumit. Eu te las, mă, dar trebuie să ai și cu ce, mă? Hai, lasă, întoarce numai curul, aici ți-o bag, fei roșu-ți bag în pizdă. Auzi, deci că să-ți trimit niște carne să te breci. Bate-te focul tău. Că nici dacă aș fi curvelor, n-ai umbla așa după mine. De ce sunt doliși aici, te am de ferească pe Dumnezeu, mă, nu altă. Bate-te focul tău, știi, bă. Auziți, numai fiți atenți, ia, uitați-vă la ceas să vedeți, numai bate. Da, dar el, fii atent ce face el. El îmi face puncte, bată-l Dumnezeu, nu mai aminte cum. Păi, dar face punct, dar mă ajută oamenii, mă, le cer ceva, Ajută-te oamenii dă. popii pe tine. Popii. Mentalitatea aceea de român în dobitocii, cealaltă, Bată-te Dumnezeu de... Eu cer așa zic. Bată Dumnezeu și copilările Bată-te ta. Dumnezeu care te fuți cu tăți negri. Citat de-a lui Olaru, pe de-a gen, lui Daniel bată Olaru. Dumnezeu buletinul de prostul dracului. Buletinul ăsta. Hai, stai să creapă lăcuță, Opa, poate crapă, poate uistule. crapă. Geiule, dai Mamă, ciocola, că te futi miență, mă. dacă ar veni amu, Bă, vină cineva. ia-ți dracului ciocola, uite-te ce gură ai. Zici că e pizda lui Adina. Ai o gură că pizda lui Adina e mai faină ca gura ta, mă. Asta e. Bate-te, nu știu, bată de Să facem puncte multe ca să creape el de ciudă. Da. Ar trebui careva, mă, Că să facem știi tu puncte pula. multe. Nici cum păcălește lumea, zici că eu crep de ciudă. Să le iei punctele la obi. Bate-te Dumnezeu de sugaci. Dar nu te-ai zis, bă, că fac puncte pe spatele voi. Da, dracul, Nu că te-ai pe spatele mi-e faci. Bată-te, bată Băgați bine, aș și pula mulți asta te tot dau în mânca pe tine. satana. Să spar curul în tine Doamne, de ca pe gay. satana. N-ai cum Uai, să ce pule în curță aș băga, mă. Uai, Dar știu domnie, că-ți că-ar fi place. El marele Până- futăuș, el. până- Uite-te până în becul să gură te să fută, tragi mă, mâna. tu marele futăuș. Să-ți iau puța gârtului așa la mine, să mă sprobozez la tine pe ochelari. Eu dacă mă chinu, eu te fut acolo între buci, mă. Da, hai coci! Lasă că te fut eu! Și dacă eu 7 ani pentru tine. Dar Tu să te chinu, dar ți-ți place pula! Mă-mi place pizama de groape! Face scor mare. Mă, are ți-ți hemoroide. place Auzi, pizama de groape. ia pizama și de hemoroide. colopire! Zmânc, mă, teță, să Zmânc, face scor mare, ce să creape pe asta, să Hai, creape uite ficatul. că îi dă lumea, vezi? Păcălește Zmânc, lumea! mă, să creape Lasă, ficatul. păi, Păi de bine datorită faci. ție, bă, grasule, că ești tu aici, mă, de-aia îl apreciază. Nu, lumea. nu! Bă, Zic, mă. lumea, el păcălește lumea, dar proștii nu știe. Ai văzut ce face cu ei? O Zmânc, mă. prostește-te turma, mă, ni. El trăiește bine ce săracă, ce merg la lucru și dă lui puncte. Ai văzut lumea? El zice de mine, dar uite-te la el, milogul. Ce s-o încălzit Dați-i puncte, mă. Se pe geac, așa e. Așa e puiul meu. S-o încălzit aici în cameră, mă. Așa e puișorul meu. Zmâc, iară, zmâc. Mai arată eu Zmânc, mă, roțele. por două, e mu pe gadă. Așa. Zmânc, mă.
Ordoiu. Îi mă mulțumesc, iubire, dar nu te mai cheltui. Bă, ce face fata aceea? Ce face fata aceea, mă? E și pe Spania, și pe Germania, și pe locul. Bastu pula aia asta mea să o iei între măsăli, bastu. Ni sărac. Nu se găsește Mă, careva să mă hai, bată, mă. mă, ce mă? Nicu să De-aia, te spărea de ce fain, mă. bope. Ce te uiți, bă, vrei puncte? Marș la lucru, bubi. George, trebuie spoc, prăpăt, mă, de... Marș la lucru, bubi. Stai liniștit, mă, băiatule, că eu lucru astăzi, a fost Lucrui tu, pe a dracu. 6-a zi. Stai și 50 treci pe mila oamenilor. 56 E cazul dracului. 56 de ore băgate. Ce Nu stau ai? și măi, futu-te Ai în gaura pule curului, a băgate, moia e ta de acolo în huidum. curul ăla mare, Băga m-aș tu. pula în curul tău de huidum, Să-mi mă, nu bag stau, pula mă, în cac. ciocul tău. Stau, mă, cac și Futu-ți fac de gura ta mâncare. de Dă-te miloc. becul să te văd ce Băga ferul să mea faci pe pula în curul. ochelari tăi să-mi dau drumul urechile ale mari tale. De sărac. Nicolae, ei, hai că putem, mă, că a venit și Nicolae, băi. Putem, e și Da, Lauchi, puteți, voi, putem puteți. să întoarcem scorul. Fim pe fază, băi, ne Hai că organizăm. faci puncte să... Dar dă tu punctele, milogule. Ți-am spus că mi-a omul și ți le dă, dar tu ăsta... Nu unde omul, tu să le dai. Ia, așa are gaura curului, bă. Nu, Tu nu, ai nu. așa cu Ia, începutii așa are negri. gaura curului, se cacă. Așa ai tu, da. Așa se cacă, ia, Exact. ia. Când te futi negri aia câte 6 într-o sară. În colnița aia. Băga mea-și pula în colnița ta. El te-și bagi, el... Dar băi, cum dracu să-ți Du-te bagi ceva ce nu ai, dracului mă? de gay-ul Nu, bă, dracului. bă, huidumă, mă, cum să-ți Băga bagi ceva mea-și ce nu pula ai, în mă? tine. De Cum miloc, să-ți de bagi, mă, ceva sărac. ce nu ai, mă? Bată-te, Ce bată Dumnezeu și dracului de copilăria ta, milocul mă, mâncău, mă. dracului. Futu-ți gura ta de gay-ul dracului. Mâncăule, mă, nu mai, mă, Bă-te-te băi, Dumnezeu băi, de băi, gay băi, care băi. te-o Băi. futut ăla ni. Te-o futut bărbatul lui Alexandra. Și-o băga pula. Băi, Bă, te-o spart, mă, prostule. Bă-te-ți Dumnezeu ochelarii. Și-ți bată Andrei, de nu știu miloc. faină, mă. Fai, mai trebuia o leacă, mă, și Tomia. Îi place să audă treburile astea, eu îi le spun. Eu bătut grasul și meciul ăsta. N-am mâncat ai pula la tăți. Nu mă bătut el, Să iei sus pulile la tăți. o băga fata aceea, mă, Alina Bă-te-te aceea. Dumnezeu de săracul Respectă dracului. Mă, ce, Locuri acolo, faceți, milocule. băiați careva, mă, băi, organizați-vă, Bă-te-ți Dumnezeu capul ăla prost. Bă, Urechiosul dracului. Puiuc, la ori Bă-te-ți 3. Nu da mai repede, Dumnezeu nu da mai repede, inima. Puiuc, la ori 3. De săracul dracului. Te înghițaște în aravezile. Te Dumnezeu și viața ta. De ce vorbești? Dar ce vorbești, Bă-te bă? Dumnezeu pula Ăla în două tine. vorbe sude, bă. Deci îi Te băgat pe creierii cană tăi, până mă vă bă-te oaselor, până în gaura Dumnezeu curului, veci. bă. Bă, Te-ai vă dați seama blastămat curul câte cealaltă zile lui. ai avea te blastămă. Te blastă până te-o vedeau dată la Pro TV la știrile de la ora 5. Bă, mea mă, că Deci să te ne văd bată în gaura acolo, aceea, mă. Bată-te, capul bată să-ți fie Dumnezeu și încolo, copilărie ta, mă. trupul să Nu mă dai dă, mă. dracu cu tine în sus, că în jos e linitul. N-auzi, mă, Care bă, care mâncău. cer de la oameni puncte. Bă, dar nu ți Mâncău. rușine, mă. Bă, dar nu Mâncăule, ți rușine, pută-te, bată pută becul Dumnezeu moia ta pula de în tine, mâncău. mă. Nu, Și bă, bată în mâncău, verde mea mă acolo de mă în gaura țăranul aceea, mă, la dracului bihor, ce mă. ești. La ora Că aia. nu știi vorbi, nu știi tabla mulțirii, mă. Nu Bă, știu. tu tabla mulțirii nu știi, Nu știu, prostule. nu știu. Că ai făcut orișan, mă. Da, Bată-te Dumnezeu și te bată și viața ta. haple, da, haple. Mânca chiar cancerul și sida să te mânci. Auziți acolo, Da, auziți da. acolo. Astea pentru tine, bată-te Dumnezeu în veci. Da, n-ai avea parte Trimite, numai de trimite, toți homalăii din lume să-și bage pulele Eric, se ia acolo, dar nu vrea din să... graiul tău și în inima ta. Da, Da, cu țeacărul, nu poți să te bagi, mă, să... de balcon, mă. bată-te Dumnezeu. Da, mă, nu mă te bagi, Să te hai bată. noroc. Hai noroc, Ala, Ale. Da, lumina Ale. biserică ți-a prins. Ale, hai noroc. Lumina biserică, bețivul dracului ce ești. Lumina biserică ți-a prins. Da, neurarul Se 2. pregătește, să aude că o să fie o trimit. Bată-ți Dumnezeu viața și Trimis, mă, cum trebuie. Fă-i program, dar n-ai ce să-i Să faci. vă program, bag nu-i pula viață, în lasă voi, cu- amu. El trebuie să se descherce, amu. Mere Trebuie să se dracului și descherce vă de duc draci de ce gay. îndrăcit. Îi băga dracu în el cam popă, n-ai. Dă du-te dracului și te ducă de sărac. Dacă a venit Oana, Nu-ți mă. pare, mă, nu-ți pare rău
că te înjur, că Dar nu, mă, trebuie dar să eu n-am fii treabă, asumat. dar am zis ceva, Atunci n-am taci de gură treabă. și înghițește. Înghiță chiar pământul să te înghițești. Așa, nu mă dă-i, nu mă mână și Nu, păi dar tu ți-o cauți. Alina, te rog să nu te mai căuți. Atâta Mă, are gaură tu ți-o curului, bă, cauți, uitați-vă fute-te ea, în gură Lucky, să te fudă Milu. Lucky, fete, atâta are Bă, gaură curului, bă, atâta ea, Dumnezeu atâta are curul, viața. atâta are curul ea. Da, atât ai tu cură că te Mă, că te omul pus cu Dumnezeu, mă, că nu te tăzneață pe gândești acolo. la curul cealaltă, la mațul cealaltă, Da, mă, să-l mai pe leși la acolo cuțet, te-ai mă, făcut te numai în mânci, gură și mânci numai e în gură. spartul să te mânci, am Bă, mâncău, te mă. Dumnezeu de spart-o dracului, care te-au futut și tăți arădeani, bate-te Dumnezeu. Bă, ia mă, Mă, atâta cu gaura. gața-și pula în gură de milocul dracului. Mamă, trenuleț, mașină. Du-te dracului de... Nu lăsăm, băi, urâtul nu lăsăm, dracu. nu mai Mulțumesc. nutri. Alina, te rog Ori să frumos, te mânci oprește-te, cancerul Alina. și clopul tău. Aia. Bate-te Dumnezeu de miloc. Fun. Te rog, De Alina. ori de Mersi, prostul faină, mă. dracului. Trebuie puncte la săracul. Cristi, mă, mamă, ce-a făcut Cristi? Adrian, Mersi, faină. oprește. Bate-te Dumnezeu și Doamne, inima ta. Mă, omul, din respect pentru oameni, mă, nu mai Dar tăți. taci dracului și bate pula în tine Sfânta, de bă, miloc. bă, omul Dar taci Dumnezeu. dracului și bate pula în tine Sfânta de... zi de duminică de gay-ul, deja, drac, mă, tu ești câine, mâncăule, mâncame mă, pula mânci și te mi-ai mânci mâncat. pomnitul, muia, mă, Dar e Sfânta zi de duminică deja, mă. Păi vrei Nicolae. circ, îți dau circ în ce te cancerul, știi? Dar nu-i vorba de circ, mă, dar nu Bă, mai să te sudui, mânci mă. cancerul de gay-ul dracului, că ești Dar nu mai gay. sudui, nu mai Bă, băsta, ești mamă, gay, vorbește ca bate-te oameni, mă, că Dumnezeu. ești om, mă, ești... Și viața ești om, ta mă, să te dracule, bată ești pe om. 7 ani înainte. Să te mânce. Hai noroc! Doamne, tună-te, avea și sticla aia să dai bombele aia. Și pe mine, Care e mă. banii de la lume, îți dă lumea bani. Bată-te Dumnezeu și Bă, viața oamenii mă ta. apreciază că ei știu de ce. Da, Eu nu cer, nu-i bag mâna în jeb. că mă piși pe tine și îți dau foc. De sărac. Ești un țăran prost, mă. Ia, zice că trage pământ pe mâncău, Luchi. Du-te dracului și-mi bag pula în gura ta și în inima Atât ta. are, bă, gaura curului, De mă, sărac. dați seama, atât are gaura curului. Bată-te, Da, tu ia, ai mere gaura pumnul, atâta mă, cât mere te fuți pumnul, în ia. cur. Tu te fuți în cur, milogule. Deci n-ai cum. Bă, să nu-i Mă, dai te zvânt, bă, fuți să în nu-i dai cur, zvânt. mă. Cristian, Ce-ți dă lumea muie până Germania, bată-te Dumnezeu și viața ta. Și carnea ta. auziți, Futu-te de când am în intrat, gură să de când am te intrat, nu a putut, nu De trecut 30 de milogul secunde, că dracului nu-i care ești drăcuiască. milog. Bă, tu ești huidumă, mă, no. Noi atâta Bă. stăm de tine, noi ăștia o grămadă, stăm de tine până când tu te legi de mâncat omul lui Dumnezeu, mă, Bă. că ești om faină, mă. Mă, până Om te faină, fute mă. în gură, atâta stai tu de mine. Băi, dacă chiar ar trebuie, mă, Mă, inclusiv până te fute în îți gură, fac o da. muie, mă, să-mi bag pula dacă nu-ți fac o muie, dacă știu sigur că te legi de mâncat. Da, hai la mine și fă. Nu. Dar bă, vezi că trebuie să bagi 3-4 oameni cu Mă, părinți de vine la mine și îți dau o muie. Dacă auziți că, mă, el vrea să mă sugă, mă. Da, mă, dar dar vezi că Bă, trebuie să gă-mea bagi 2-3 pula în tine și în ochelarii 2-3 tăi. oameni să Bă, nu ridice băga folile la oamenii diavol, că să tu- țină de el până Bă, să facă o muie. tu fuzi oamenii de cap, să le iei punctele, prostule. Nu, mă, am Tu le iei vorbit de punctele muie, la am vorbit oameni de acum, puncte. Păi tu ce înțelegi, dracu, mă, prostul tu ești la dracului. clasa Mulțumesc. Lumea, vezi că lumea e prostă. N-ai de puncte. Bă, ce Dar domnule. n-ai zis că dacă să facă o muie. Și am zis Dar că da, da, mă, dracule, bag. Am zis că dacă de prost. să ai grijă ca să Da, să dai dai lumea puncte dacă să așa țină au de bani. foale de la tine, mă, fă. Bă-te Dumnezeu și neamul tău în veci. Amul de milog. Știu, Ilie, știu că am. Atâta are curul, bă, ia. Uite, atâta știe el cu curul. Că ăștia ca să fut în cur, numai că ăsta știi. Bă, Și mai dar de pune ce nu, și bă? ți-o cu ceva. Bă, Băga mea-și pula măta să-mi bagă amul de milog. auzi, mă, începe la familie, mama Da, moartă mă, ce băga mea-și de pula 11 în ani. tine? Da, îți dai tu seama, mă. Bă, dar tu Dați vrei seama ce cap scandal. are, Bă, mă, ce dacă cap vrei are. scandal. Bă, dacă vrei Bă, scandal, îți dau bă, scandal. omul lui Dumnezeu, dacă Du-te, ai 7 ani de pula mea, acasă, bă, de fă prost, cu da. mine, zi de mine ce vrei, zi N-am ce putea și cum, mă zi, doare dacă ceva. vrei. Dar Da, vorbești de ce mama care e pizda, mă, moartă, mă, ți-stă nu ți rușine și au leacă, mă, Du-te, omul lui dracule, Dumnezeu, și mă. te ducă. Deci pot să zic că chiar că ești gunoi om. No, Treaba tu asta. ești gunoi. Cu cine te-au făcut? Tu ești Da, gunoi. mă, Cu cine la- te-au făcut? No. Lasă familia Nu, în pace, făcut-te în lasă gură. fresh, mă. Curul ți mare, mă, no. Mânci, ce Nu. faci video și când te cași, mă? Te-mi bag pula în cine te-au făcut. Nu. No.
Au răgușit deja dau Eu să-mi bag poate pula au în tine, răgușit. singura ta. Putu-te în gaura curului de mâncău. Și eu pe măta iar. N-auzi. Da. Asta e mentalitatea lui, no. Păi asta e mentalitatea ta. Tu ți-o cauți. Bă, ești de Bă, tătă, tu ești ți-o de tătă cauți. praștie, bă, Nu băiatule. mă băga în seamă, milogule, că Ești de tătă praștie. tu ești praștie dacă ești stă cu mine pe clipul și cu ăsta. Cauți Da, mă, scandal, bă, îți dau ce scandal. mă, bă, spune-mi, cauți eu zic că scandal, fac îți dau bune, îți fac scandal. toate cele, vorbim prostii. Bă, îți dau Lasă familia scandal în dacă vrei pace, mă. scandal. Fută-te becul, mă, din Bă, îți dau mâncău, mă. scandal dacă vrei scandal, nu. Dar dai, mă, scandal, mă, cu Nu, că mâncău, tu mă. stai în gură și înghice, nu mai te... Mă, Mă, fă așa, că îți dau e răspuns vorba, dacă e ți-l vorba de place. 7 ani de acasă, mă, e vorba de... Tu n-ai viță. 7 ani de acasă, băga mea și pula în tine. Așa da, vezi, dă-i la Nu, mine, vezi? lasă familie, lasă pe mamă, e moartă. Atunci stai în gură. Nu ți-o Vrei iau cu scandal nu te să-ți tem dea că te lumea bate puncte? Dumnezeu, mă. Facem scandal, tată. Nu te tem că te bate Că tu Dumnezeu, mă. cauți Să scandal, vorbești așa, mă. mă. Bată Dumnezeu și Bate-te copilăria ta, mă, de Dumnezeu mâncău, și mă. viața ta. Grasule, n-ai pe secundă. Stai. Da, dă pula și ți-am. Strâng eu banii cu tine. Băi, Du-te, așa-i bă, place du-te lui poartă să te caci, El mă. caută circa, mă, dar nu-i place. Bă, dacă ți-ai căcat tu cuie de bilă, mă, și cuie de sucă, mă. Tața-mă, dracule, că te înjuri are, Bă, nu-ți place. crompele, mă, ia te-a de mă. Bă, dacă te înjuri are, nu-ți place. Atâta, dar jură că... Nu, vezi că te doare în pulă, nu că te înjuri. Da, mă, nu-i vorba, măcar ai grijă. Nu, Mama, atunci tata, termină. n-am nimic de familie Termină, ta. dă-mă, o dăm Am în ceva glume. cu tine, O am dăm cu în tine, glume, nu de atunci dar nu familie, mai cu nimic. înjura, că bag pula în tine. Așa, hai da, mere. Dar tu de ce mă înjuri, băga mea și pula am chis, Eu dar... nu te-am înjurat, mă. Cum cancer știi, mă, ce nu înjuri? Cu ce? Nu spune mi lumea de la tine cum mă fac, Niciodată nu cum te-am... Cu citatul ăla lui Olaru, lui Daniel Olaru. Bată-te, Mă, Dumnezeu tu, copilăria bă, ta. vine Nu e lumea și... autentică mea. Bă, Și altceva n-am zis. Bă, vine lumea și zice cum blastem și ce faci? Taci, bă, dar Te-ai pus tu jeruț înainte autobuzului și mai blăstămat? și nu știu ce. Du-te, mă, să vergi. Să vezi tu, numai cuie. Băi, ești un gunoi de om. Ascultă ce Tu spun eu. ești gunoi. Ești un gunoi Dar de om. nu-ți mai Pur și fă de simplu, lucru ești cu un mine dacă huidumă, ești mă. gunoi. Bă, Ești un dacă-s huidumă. gunoi, dacă-s gunoi, de ce-ți faci de lucru cu mine? Pentru De că ce ești mă un bagi gunoi. în Tocmai seamă? de aia și îmi place să umblu cu gunoaiele. No, și eu o să fut pe măta în gură, îți place? Vezi? Na, unde, bă? Nu, dacă-s gunoi. Păi el și-o Băi, caut pe băiale, el și-o dacă caut. tu așa te descherci, dacă tu așa te descherci... Mă, ia, eu ți-am descarcă zis, tu, nu mă mai fă-ți, mă, băga în fă-ți. seamă. Că Fă-ți, tu fă-ți ți-o treaba, cauți, mă. prostule. Fă-ți treaba, mă, nu, fă-ți Mă, treaba. fă-ți tu treaba. Fă-ți Ce treaba, pula fă-te mea te becul de cauți mâncău. atâta cir și scandal? Bă, Să de ce? faci Bă, puncte. fă-ne- Bă, tu pentru niște puncte te înjosești în halul ăsta? Dar ce treabă ai tu, mă, cu puncte? Am Dar întrebat du-te pe ce, în pe- am pizda, văzut pe mă, Alex, nu mă mai și băga în pe seamă. Nicole, prietenul meu Bă, aici du-te pe în pizda, TikTok. mătii, și nu mă mai băga în seamă, te rog frumos. Bă, fă un video, mă, și Gata, când te du-te, caci, mă. dracule, de Bă, Milo. cu Katia ai cuie, mă, fă video și când te caci, mă. Ca pitiurca, mă. Bă, nu, păi vezi? De ce nu faci video când ești pe live, să mergi acolo, să pui telefonul mai încolo și să te caci acolo, să te rupi acolo, să Dar te dacă m-aș sfârtică căca acolo. în gură la tine. Așa se sfârtică, mă, la cură, așa se sfârtică, ia. Ia, așa. Vezi, el da, vezi ce contentare. Și la proștii de la el îi place prostiile lui. Ce Băi, vorbește tu nu el? te mai, mă, huidu, mă, nu mai mânca, mă, nu mai băga atâta în tine că pomnești, mă, nu te mai poți ștergi la curmă. Dar mă șterge măta la cur, că vine măta și mă șterge. Îți pute curul, mă, îți pute Vine curul, mai rău ca la măta și rață, mă mă. șterge măta. O, Doamne, știi cum? Păi de capul meu. Nicu, amu, dacă... Vine huidu, mă, da. măta și mă șurălește ca lume. Și am spus de 2-3 ori că mama e moartă din 2015, dar el, vezi, asta Păi e... atunci, știi ce? Nu mă mai băga în seamă. Da, mă, zi, mă, Nu dar mă mai asta băga face în seamă. plăcere. Zi, mă, zi, mă. Mă, Zi, nu mă mă. mai băga în seamă. Fă-te că nu mă cunoști. Punct. Zi. Mato Ioana, stai liniștită. Fă-mă că nu mă mai vezi. Bă, omul... Tu mă Dumnezeu. faci în fel și chip și eu să te las în pace, nu? Ce Asta te-am vrei. făcut un fel și chip? Eu ți-am spus numai că te Mă, caci tu pe du-te tine în acolo. pizda, mă, te dă străgoiul, dracule. Străgoi, eu să-ți Păi ești străgoi, de ce supăra? E limitat, Să te ții așa rău, după mă, om. nu mă vorbe, nu mă sude cum îl prinde, cum îi vine la gură. Bă, careva, mergi și puneți un aparat de tensiune pe el că ar să crepe aparatele. Să nu cumva Pui dracu pe îmi pomnești măta aici pe live. aparate.
Măta bazul aparat. lasă-te de mâncat, Ție mă, atâta e asta. Ție cine vrei să-ți dai raport, Jack? Bubis Vrei vrea. să dau eu raport? Bubis vrea binele, mă, omul lui Dumnezeu, mă. Ce raport noi ăsta? Sunt, Ai eu scris unul aici, dați raport că-ți vorbe urâtea. Păi îi dau eu raport imediat în chez, dar mami cu el a făcut. omul lui Păi Dumnezeu. el îi trimite și-ți dă raport ție, mă. Măi, nu mai mânca, mă, lasă-te așa mereu. Mie așa. nu pot să-mi facă Bun. raport. Faceți rapoarte până Auzi, până mă, va omul fute lui Dumnezeu, în Dumnezeu cu 6 luni de rapoartele zile, mă. voștri. În 6 luni de zile, Nu, Bubi te mă, duce da, pe mă. linie cu tire, mă. Mă, vezi? pinguin antifonat. Păi vezi, bași proștii ăștia în seamă, joci cu escroce ăștia, tată. Fără mamă. Dar până ce zice el, am zis eu 2-3 ori, dar pe el dacă asta e plăcerea lui și vrea să se deschiarce cu, nu, facă cum... Dar nu-ți dau ușa. Nu, da, nu băga ușa aici că eu nu vreau să mă înjur cu oamenii. Eu mă înjur cu el. Eu n-am treabă cu oamenii. Eu dacă e mă înjur cu el, că el are treabă cu mine, nu oamenii. Nu da nicio ușă la nimeni nimic. Dar nu dau. Dacă eu dacă nu Eu am cunosc, nu treabă dau. cu el, eu n-am treabă cu lume. Eu am treabă cu el personal și el cu mine. Eu n-am treabă cu Exact. tine personal. Hai, Atunci bă, lasă-mă spălați-vă- pula mea în pace, ce pula mea te vorbești? Spălați-vă cârpele, mă. Bate, lasă-mă că tănim pe crâmne cu baterea, nu-i Bă, problemă. Jack. Mă, ascultă-mă, nu mă înjura că nu te înjur. Emoționat. Ți-am mai zis. Nu, păi, dar nu te-am înjurat eu, omul lui Nu Dumnezeu. pe dracu să te ducă, dar Ia mi-e spune-mi. mincinos. Nu mai înjura decât eu, nu știe lume. Băi, omul lui Dumnezeu, eu ce te-am înjurat? Practic, am tu mă citat, înjuri dar pe lasă-mă mine de lângă mamă, el, că dacă și avea mama e lecții, mortă. mă. Dar Băi, auzi, eu să nu lasă-mă te să înjur pe vorbesc, tine. mă. Am Bă, citat, mama nu-i bă, mortă, Daniel, tu bă, și mă înjuri pe mamă, bate-te Dumnezeu. Racurile de huidu, mă, dar Adu-te lasă-mă omul să dracului și vorbească, te mă. ducă. El să mă înjuri oameni buni de mamă, de morți, dar eu să nu-l înjur pe el. Că el e ptele pulii mele. Bă, din cât sunteți aici, dați un raport lui Jack ăsta, vă rog frumos. Nu dați dau, un mă, raport. niciun raport, că nu-i A, lumea. dați raport, că el mi-o dat mie raport, am Bă, cam ne-ar ascultă, pula Alex. să mi-o mânce. Alex, el fute lumea de cap. Dar Te nu, lău Mă, ăsta n-am mie. treabă cu nimeni nimic, mă. Ce dracu, mă? Ăsta e separat. Mi-o dat un raport sugaciu, futul de N-are mură să-l treabă, băi, Alex. să Cârnatul. Auzi, mă, să Înțelegi? trimit, mă, bă, dacă-ți trimit, mă, de mâncat, mă, nu. Las că mâine sun la ăștia să-ți ducă ghini, mă. 2-3 pe zi, cât e poți bătuci. Lasă-l, Omul lui mai Dumnezeu, mă. Da, Crezi că, Nu, crezi că putem oameni buni, duce hai să vă discuție zic eu o normală? treabă. El face așa pentru puncte. E clar, Dar puncte eu vizualizări. pot să fii liniștit că eu am... Asta face, și apoi păcălește lumea și dă puncte. Nu. Haterii care de la unii îi place de el, alții de mine și apoi... Dar lui îi Stai place liniștit că circul live-ul meu e ăsta. protejat. Băi, băieți, lui îi place circul, că el că așa au căutat tot tipul circuri. Nu. Zmâc, mă, să nu ne facă... Dacă îl înjuri, îi pare rău. Înțelegi? Nu, Bă, dar nu de mamă, de la mine. Dar și tu m-ai înjurat, băi, Bubi, nu te supăra. eu Mie te-am mi-a înjurat spus pe tine, lumea, mamă. bă. Am Îmi zis ceva spune de lumea, familia ta. cu mama ta e mortă așa și mama moartă. Tu de ce mă înjuri pe Dar mine? eu știu că nu spui cu am zis răutate. ceva Îți de trimezi familia oameni. ta, mă. Da, da, Bă. și tu îmi trimezi oameni. Bă, asumă-ți, fii asumat. Păi, cum? Hai, Eu mă, trimit că știu. oameni, eu n-am ce Tu, face. tu, Eu aici tu. din Germania, dar lasă-mă să vorbim, mă, ca lumea. Nu vorbi, că tu vorbești prost. Lasă-mă să vorbesc și eu. Bă, dacă ai fi o lecuță cu țiglile pe Dar cap, tu dacă ai vorbește fi... unul, Bă, ascultă da, ăla, bă, ascultă ăla, prostule. vorbește ăla. Dar tu dacă ai fi corect, nu mai băga în seamă. De ce mă bagi în seamă? Păi mă, tu nu înțelegi. Eu să vreau- răspunde la eu oameni. De vreau ce să mă stau- bagi în Băi, seamă? De Dumnezeu, ce mă auzi, bagi în seamă? Pentru că vreau să te scăp, mă, că tu ești Dar păi și eu vreau să suicid te singur, scăp, mă. tată. Tu te Să mă suicid scăp de singur, tine, fută-te dar becul de sigur. mâncău. Lasă-te de mâncat, mă. Dar și tu lasă că te mai futi în cur. Păi da, Mine lasă-mă, nu O să mă ajungi Nu. lângă maică ta în cimitir. las că mă lăs, nu mai mă Nu, fut. dar nu te mai futi în cur, tată. Nu, așa e. Dacă Îți împizi, dar mă te de treabă. Dacă ai ști cât e de bună, Au, dar mie, ia, uite, atâta mai asta și la mine, mă, Alex, ia, Bă, dacă vrei live-uri cu mine, uite că-ți face live-uri. da mă, dar eu mai am în frigider, mă. Și eu cred că mai am una, două. Nu tu ai zis, păi de-aia zis, deblocați-l, bă, gras, deblocați-l, Dumnezeu. deblocați-l. Deblochează-mă să facem Nu, tembeleu. bă, deblocați-l. Nu. Facem Nu.
Tu numai să-ți dai lumea pe puncte, să păcălești Atâta gaură lumea, curul. să-ți dai puncte, nu. Atâta. Așa avea măta când o muri, că da-i o muri măta, că avea gaura așa largă, la cur. Nu. Vezi? Mai duceți voi ceva, eu nu mai zic nimic. Eu... Nu, păi dar tu ți-o cauți. Mă, zi, mă, dacă asta te descarcă pe tine și asta îți Dacă pe face tine bine. asta te și-ți place. Asta zic, tată. Ăsta, ți-ai dat caracterul aici, te vedea la mine Dar și, dar nu 700 de oameni. Nu, dar chiar eu Ăsta e îmi place să caracterul mă tău ăla jigos de mâncău, huidumă. Acum chiar da, că da. meriți vorbele. Huidumă și mâncău. Ți-ai dat din ăla gura pe ta, față. așa. Bate Dumnezeu și copilăria ta. Bate-te Dumnezeu că proastă pulă fu la curul lui măta. Citesc pe Proastă Daniel pulă Olaru. fu la curul lui măta, bă. Uite ce-au făcut. Hai, dar Uite ce proastă pulă fu la curuțul lui nu măta, l-aș bă. fute susoară, mă, susoară l-aș fute. Să facă așa. Dar și eu în gură te-aș fute. În gură. Tu ești un căcat, bă. Tu dacă ai avea pulă, ăsta ai venit la mine, bă. În curte, dar nu vii de frică, bate-te Dumnezeu, știi, Mă bate. duc, mă, stai liniștit că nu mi-e frică numai de Dumnezeu, nu te teme, că te-ntorc Da, tu de mai duci pe pula așa. ta. Eu Nu te chiar lua mi-aș cu dori viața. să vii, dar nu o să vii tu până ai pulă la mine. Vin, stai liniștit că vin. Vii tu la Nu te măta. teme că nu mă tem eu și cu una, cu două. Aș spune eu, las că o să vedem noi atunci. Dacă zici că nu te chemi, Dar nu mă tem, trebuie să te băi, chemi. singura frică e că, da, mă tem de Dumnezeu, Las că vedem noi vezi, nu, atunci. dar mă, eu mă tem că mă mânci, mă. Ori, Nu, două, te mă, violezi să-mi înainte. Și după aia te mănânc. Ăsta- Te ăsta- violezi și după aia te mănânc. Tu îți dai seama că ei în pula calului îți dă Îți dai seama 25 când de te ani. fut eu. Mor Îți dă dintr-un 20 viol. Ar să-ți dai 25 de ani, mă. Nu-i mai să-mi dai 100 de ani. 100 Ori să-mi doi, dai. mă, ori doi, nu lasă. Remus, tu 100 să-mi dai, mă, Da, fac pula în problem. tine. Nu lăsăm nimic, trebuie să spun. Înțelegi tu? supercanul meu, mulțumesc. Să mai ia mâncău un os, băi. Are pulă. Nu mai are pulă. El are pișătoare, are o spălătoare, acolo în pula să piși tot pe foaie. Mă, tare la ptis de spălătoare. Deci ai fi, bă, deci chiar că știi vorba aceea mea cu ferul roșu pe acolo, dar cred că ție în pula calului ți-aș băga ferul roșu, deci Și eu la sentiment. mătam chis de i-aș băga, tă feroșu. Mi-am spus de eu câteva ori că mama e moartă. Dar bă, și mama e mortă. Și mama e Vă mortă, dați cum seama e și ce măta. gândumă, mă. Bă, îți meriți cu aștia, mă. Da, mă, doar pe mine în pulă de lumea asta. Bă, dar eu n-am pomenit mai cât nimic, bă. Bai, pe mine mănânci-te cancerul și stomacul tău. Eu chiar am un respect, am un respect. Ai, tu ți-o dau respect la viață, măta ți-o dau închis, viață. tu Și dai tu ce niciun faci, respect. bă? Mamă, ta ți-o Ce dau viață. dracule Tu ce faci? Gheiul dracule. Mamă, ta ți-o dau viață și tu ce faci? Îți Păi bagi ce, mă, viața pula care mea? ți-o dat-o, mă. Tu mânci, mă, până crepi, mă. Te fută stoarele și becul, mă, de mâncău, mă. Da, și mă, t-a mâncat până o dus dracu. Bă, tu-ți bagi joc de viața Dar care mă, ți-a dar de ce-o mâncat de o mămicuța dus ta, mă. dracu în pământ? Bă, tu-ți bagi joc, mă, Dar și mâncăule. măta și-o bătut joc de viața aia. Ai văzut ce-a făcut pe tine, prostule? Bă, dar nu mai mânca, mă, Faine. bă, Dar mă, dar de ce-o mâncat atâta, mă, până o dus dracu? Faine vorbe de o martie, mă, faine. Nu. Nu, vezi? El, mâncău. Îți merge, bă, huidumă, Dar mă, cu huidumă. futele ai zis să termine. Huiduma, mă, își merită vorbele, își merită porecla, mă. Deci Mai dați-i puncte, mai dați-i puncte, puiul meu. Bă, dă oameni. Mai mă, dați-i girafă puiul acolo. puncte. Dar și el vorbește, băi, tată. Ia, Și poate el mai vorbește țin una cu pe snipă, mă, nici nu știi cum vine, bă. Dar el și-o caută, măi băieți. Măi băieți, nu vă Și supărați, nu, el și-o nu. caută. El vă Bă, trimite eu pe voi, nu mă zic că- înjurați, Eu el nu nu zic e că nu mă asumat. caut, dar niciodată n-am să jignesc Ba un om, da, de ba, ai familie, zis, de mamă, de ai zis, Ăsta păi, ți-e ai caracterul, zis. am văzut amun. Ai am văzut zis amun. iubirea lui Atâta tati, ai poți, zis, bă, ai zis. atâta poți, pentru că de-aia tu mânci ca Lasă, o dar, bă, hudumă. dar Bă, nu mă de-aia mai ești băga mâncău, mă, seama. că tu ești limitat, futu-te în gaura curului să te fut. Dar Mă, și bă, eu de în gură mâncău. pe măta s-o fut. N-auzi, vezi? Asta e diferența. Asta e diferența. Oricum ești mâncău, nu, atâta ți gaura. Și tu s-o fut pe măta în gură. Descarcă-te, mă, nu, mă, dacă Dă-mi asta ba face pula bine. măta, acolo mormânt. Gândiți-vă Tu voi. că te gândiți-vă macină, voi. de-aia îți dau, băga mea-și pula măta. Nu, că deja nu mai mă ăsta, că am văzut ce Ba poți. da, deja te-am făcut cu Devi, să vezi pe tine. Nu, mă, nu. stai Arătă liniștit, eu am iară văzut. țeava, arătă țeava iară. Hai, gaura curului. Să-mi ba pula măta mormânt.
Atâta țăcuru, ia. Ce la Gabriel, nu măta? știu Că domnul ce măta da. a votat atâta. Atâta țăcuru. Nu, vezi? Bate Dumnezeu și copilăria ta, cum zice Daniel ăla. Ce pe tine și te bată Dumnezeu pe 7 ani înainte. Hai mă, nu vii să dai un clop aici la Bubi, ia, vine clopul, Ba. pac, pleacă clopul. Du vine te în clopul. pizda, mă. Ha? Au corăgușit, mă. Bea niște apă, mă, bănciche crăpul, că bea apă cât doi biboli. S-au căcat, mă, ieri noapte Alex, s-au căcat scoate-l acum afară, sudură. că ăsta ți închide live-ul, dă-l în pulă. Dă-l afară. Știi, nu lasă faci nimic. puncte, nu sta cu el, că n-ai niciun câștig cu el, bă, nebunule. Că ăsta nu o să vină, că-ți dă 100 de puncte, ține-l în live. Bă, oamenii eu mie și cum e dacă ultimul- vrei să-mi dea, mă. Ia, Alex, m-a ajutat Ține-l, și dar o el, să-ți închide contul, tată. Niciodată nu i-am dat distribuiri, bă, s-au trimis, hai ajut. Dar bă, nu, omule, da, că dai, vine și dă cu drag, da, vine, uite dacă că nu-i dai aici problema și lui. închide live-ul. Na. Ce treabă? Putem închide din cauza ta că Super, vorbești fanule, cu mine mulțumesc. și din Păi nu, comun. dar tu vorbești. Înțelegi? Tu vorbești aiurea, mă provoci. Păi eu vorbesc aiure, păi tu Păi vorbești da, mă, acolo, dar tu mă vorbești. provoci. Eu ți-am spus, mă, hai gaura tita la cură în pula cală. Și da, mă, mai că acum avea când a murit. Mă, omul lui Dumnezeu, tu nu te gândești la curul cealaltă, Dar tu dar la maică ta nu te-ai trebuie să gândit. te cace, mă, la mață, Nu. Fanule, mulțumesc. la că m-ați colon, ajutat. mă, colon, trebuie să faci o curățire. E o pauză în pula cală de o zi. Bă, Da, Hai, bă, eu hai, așa hai e să tu, spun ceva. pur, că de-aia râzi la Hai să om, care la nu om. zici aici. Nu vă băgați. Ești, mă, hai să eu vreau pornească să vă spun până ceva. să Nu vă pură, mă. băgați între ei. Păi, Nu vă băgați între ei și nu judecați. Păi vezi? Nu vă băgați între ei și nu judecați. Că voi nu știți ce au ei între ei. Lăsați-i pe ei să-și facă Dar eu n-am treburile. nimic cu el, dar el e... Nici eu Bă, n-am, nu. El Eu așa am- vrea. Băi, Alex, Eu mă refer la comentarii, că sunt aici Nu, care îl lasă fut cum e, în nu, gură nu pe te lua, Bobby lasă și lumea sunt să aici zică ce care vrea. te fut în gură pe tine. Eu Alex, zic Alex, că- lasă lumea lasă să zică ce vrea, mă. Că lui îi Da, place ok. circ. Nu. Trebuie Doar să el vină, a fost da, înjurat de da, multă lume și i-a plăcut. Că dacă el n-ar face ce face, atunci lumea nu l-ar înjura. Hai, Gabriel, sănătos să fim. Înțelegi? Lumea nu l-ar înjura. Dar lui îi place. Că doar Bă, lumea am vede că devenit- face clipuri cu mine. Și Am atunci devenit e imun, normal. mă, am devenit imun la înjurături, Tati, la ăsta care gândiri, scrie Bihorene, băi, tata meu, dar el nu exagerează. Păi nu tu și mă ăsta pe mine. Păi ești fanul lui, stai la el, nu mă atragi atenție, atrage lui. Bobi, eu nu te las, mă. Păi el și-o caută, măi, oameni buni. El face clipuri, eu nu fac clipuri cu el. Să înjure. Da, mă, dar ce să fac, nu, mă? Poți să țin de gură Păi de da, el, nu mă mai băga în seamă. Bă, eu Bă, jur omul cum vreau. Dumnezeu, mă. Noi vrem, Eu mă, jur noi, o cum vreau. grămadă, mă. Când el Vrem își e gura după mine, vrem eu să nu-i mai filmăm. fac nimic. Vrem Păi să fim să serios, te dar legi în cap, opriți-l mă, pe omul lui Dumnezeu, mă. El face clipuri cu mine, nu eu. Omul Păi vezi? Valen. Spuneți-i să tacă din gură. Păi normal că fac cu tine în puii mei. Păi atunci atunci fii asumat și taci din gură. Mă, atunci taci din gură, asumați. Fii asumat. Că eu pe tine te înjur, eu nu înjur lumea, pe tine. Ia. Atâta ți gaura curul, ia. Și la măta. Băga mi-aș pula mormântul tău. Și la măta. Auziți? Și atunci vă gândiți, deci aici care sunteți cu capul pe umeri, puteți să deduceți, să trageți o lecuță de logică de unde vine mâncatul la dihania asta. Pentru că el n-are în cap, mă, el nu se poate controla. Lasă-l zic, Gabriel, lasă-l zic. tu nu vezi că eu nu mă bag. Uite, ale nu se bagă. Un om care e cu capul pe eu nu mă umeri, bag, mă, n-ai eu nu mă cum, bag, deci eu îi numai las pe ei să-și satana, facă mă, bă, lor. oamenii lui Dumnezeu, satana e pe pământ. Oana, Se taci bagă. din gură. Se bagă în oamenii slabi, satana se bagă și atacă cu orice poate. Cum e, de exemplu, pe el o ataca cu mâncatul. Deci îi dă Și numai să mănânce. pământa cum a Lasă. atacat? Când o futea tătă satul, cum a atacat? Pământa. Înțelegeți? Asta e treaba cu el. No, el ar trebui dus la o exorcizare undeva. Dar și tu și mătă, tu ar trebui să fii lângă măta. Ar trebui dus și făcut mascul cu Și 7 pământa scosă înapoi, băgată fer roșu pe curâie și tomnită bine. Vă dați seama, mă, vă dați seama despre ce vorbim, mă. Vă dați seama Atunci și când zic că lasă-mă e în pace, hudu, mă. tăticul meu, dacă nu-ți place.
Nu-ți place, nu mă băga în deja m-am seamă. obișnuit, no, ți-am văzut caracterul, deci ești un gunoi de om. Deci ești un gunoi de om. Ce tu ești gunoi? Tu mai mare că cum eu e ca cumva, chinul, până absurd, aș fi într-o funcție mare în statul român, Ai fi fi la primul măta care te-aș închis, pârli săraca cu butelie. Ți-aș pârli pula cu butelie, ți-aș băga fer roșu pe cur, Dar la măta nu i-ai băgat, sau dai o te-aș mâncare băgat beli, pe roșie? te-aș beli, te-aș da cu sare și ai te-aș băgat la să te măta, împărți. Uite-te da. becul de belitură, mă, de mâncău. Da. Că mult mânci, mă, nu mai Îi mânca, place, îi place să fie jurat, eu ce să-i fac? Ui, cum e? Eu, Dacă atâta te duce capul în jură, mă, descarcă-te, mă, dacă Da, ăsta bă, ți- și tu zici ce vrei, că eu nu zic și nu zici. Ia, atâta ți gaură curul, ia. Care ai făcut pe măta, mă, bate-te Dumnezeu și te bate. Ia, atâta ți gaură curul, ia. Bă, atâta are curul, bă. No, Mațul fă gros. live cu ăsta, Alex. Mațul gros la el, voi vă dați seama Alex, ce- el acum a Mâncău. făcut punct, el cu alții nu face puncte, ca să știi de la mine. Așa că astăzi am avut niște scoruri Bă, din cula, 20 de mă, mii. da. Uite-te la mine pe profil păi să că vezi. că Astăzi. tu, bă, 20.000 de cuiucule, că puncte. tu ai dat valoare, mă, am eu Ia, intrat stai în să urmă. mâncam Eu mai da, dracu, coaile să să-l mâncea, ducă mă, și- atât de Dar mâncău. ce valoare ai aici? Fotă becul, mă, de belitură. Ce da, valoare are aici? Stai așa să văd din e. Stai Ce să râd valoare în are caz prostul astăzi, ăsta? mâncam mai ou. Tu nu vezi că nici lumea nu-i mai dă puncte, mă, că vede că n-are o hazmă. Da, așa, stai așa să vedem, dar indi... Lumea nu-i mai dă puncte că n-are o hazmă, Alex. Sticăre... Ce să joc eu cu ăsta, că el n-are... Ce să fac eu cu Să ăsta? moară, da, e dracu. Dar nu e Lilies. Așa, îmbunătățește, dar e dracu, Înțelegi? mă, nu mai știu, mă, cum să mă dau. Uite, 100, vedeta pule, are 100 de puncte, nu? Și ce dacă să fac, joc eu cu ăsta? dacă fac puncte, crapă ficatul tine din vine. Du-te, Mă, ce mă, te să dracule, te măcea, de mă, miloc. e huidumă. Huidumarul. Îmbunătățește aici? Nu, vine o lumea de la el, am și scrie, că păi nu mă interesa ce zice lumea. Da, ăsta, mă. Ei, nu, aha, da, aici, stai așa. I-am dat maxim la nebun, la escroc. Ia, bă, ia, puncte aici, futu-te în gaura curului astăzi, ia, uite aici puncte, mânca mai coaile. Du-te, dracule. Ia, puncte, futu-te în gaura Du-te, curului. dracului, de milog. De milog. Ia, puncte aici, vezi? Ia, puncte. Patrone, autobuz. băi, prostule, pentru punctele alea faci tu ce faci. Bă, ia, Mă, pentru punctele alea faci tu ce faci și Vezi? păcălești atâta lume, prostule. Dar cine ne-a văzut? Și dacă ești unul, îți pare rău, mă. Bate Dumnezeu și copilăria Mă, ta, mă. deci tu, bă, Citat oameni din- buni, din Daniel el Lalu. pentru punctele alea face ce face. Oamenii îmi dă că vrea ei să mă Păi îți ajute, mă. îți dă oamenii că asta faci tu și eu te înjur că eu nu-ți dau puncte. Cosmin, mulțumesc. Bă, da, mă, oamenii vrea să mă ajute, mă ajută. Te mă. ajută Care-i dracu să te ajute. Ia, mă, atâta ți gaura curului, mă, fută-te becul, mi-are Să-mi becul. bag pula, mă, ta. Atâta ți În gaura mormânt. curului, mă, atâta ia. Nu, uite ce hazari. Nu, uitați ce hazari. Ei, voi vă gândiți că atâta e curul la el, mă. Și la măsa când a murit. Acum Așa făcea măsa când o făcea el, pe la spate. Buf. Vă dați seama, mă, ce mentalitate are Huiduma. No, ce să facă? Bă, el? lasă-mă în pace, că și că asta e. Să-i răspund cu aceeași monedă? Da, răspunde. Nu îți răspund. Pentru că nu-mi stă în Răspunde cu aceeași monedă, băga mea și pula în gura ta. Ascultă. Dă Milo. Ei, exact, ăsta e curul. Ia, mă, ăsta ți curul. Bravo ăsta. Tu îl provoci. Păi da, îl provoc. Eu da, și el mă poate provoca. Ia, ăsta e curul tău, ia. Mă scui pe cur, prostul. Nică mă scui pe cur, bânca la arjarul să-l mânce. Dar, bă, Bumi, dar și tu calmă dintre ta, mă. Bă, dar mă Puti, scui bă, pe puti. Uite. Nu, uitați-vă la el. Pute, bă. Păi, fută, bă, dracu, și vă fută. Ai, mă, ce te, mă, ce Bă, te, dar mă, prost, mă, e, bă. omul lui Dumnezeu, mă, nu mai mânca, mă, te. Băi. Nu e ora ca să te trezești, să mergi să mănânci iară, sau să-ți faci, ai de făcut, ai mâncare făcută. Dacă nu trepidezi în pula calului. Cătălin, ați văzut ce face Cătălin? Mă scui Da. pe-n cur. Mai scuipă-mă o dată, mă. Ia, aștia Mai scuipă-mă în cur. scoițele lui. Ia. No, uitați live. Le place la oamenii de la el, ni. Uitați ce face, mă. Pupăm coițele lui Nu Mâncău. uitați. Aha, îți place, mă, ha?
Ah, dacă te prinde, da, Băi, ce mă, Bubi. dacă mă prinde cumva, Doamne ferește, asta mă mâncă, bă, Bubi. la cât și-o pus Bă, Bubi, mă duce, mă, dracul, dar ce faci, mă? râs de, da, Hai, da, mă da, duce în pula mea. De Au, mă, piei, dai tu dracule. pulă, mă, da, ei dracu ți pulița, mă. Bă, dar să faci treburi de-astea pe live, mă? Mă, păi, mă, asta e, mă, ce drac să facem, mă? Vai, băga mea, pula, eu mă duc la Da, spitalul pentru- ăsta să eu, nu se înțeleg, întâlnesc. eu nu înțeleg de ce pentru discuția voastră Băi, pentru nene, discuția voastră trebuie să pup eu în pulă pe nu știu cine ca să mă pupi în pulă. zice, da, să vorbești așa, nu mă așteptam la el. Dar bă, nu vedeți ce faci, mă, omule? Mă scui pe în cură, îmi lingi ouăle, bă. Odată nu poți Ce căra. dai, Auzi, bă, zice, dracule, dacă te ăsta, caci, bă? auzi ce zice Cosmin, mă, că dacă te caci odată, nu poate căra nici... Mă, lasă, băi, Bubi, mă, tu ai 40 de ani, mă, Bubi. Ce pula mea faci? Eu live de ăsta nu o să fac cu tine în vești, tată. Dar de ce? Mai ales Dar dacă să n-a jucat pup tu ouăle, să mă scui prin cur, dar nu ți așa leacă. Hai, Mă, mie-mi pasă de păi tine, atunci, mă. mă, dar mă, omule, dar ce să nu se leagă lumea de la tine pe treaba asta? Mă, ce vrei, nu? Trebuie să ne bag în Dacă foc. tu scui lumea în cur, îl lingi ouăle, dar ce life-ul pulii ăsta, mă? Nu știu, nu. Două vidaje. Hai, da. Ce două vidaje, măi, prăpăt cu el, mă. Atâta gaură cururile, ia, uite, ia. Hai să băgăm ouăle aici pe curile alea. Băgăm ouăle, ia, mere ouăle aici pe cur, ia. Mai scui pe odată. Ia, ouăle, mă, nu le lăsăm. Mă, să mor tu dacă nu mai scui pe odată în cur. Bă, să nu se spargă cumva. E cu volan, da, mă, oameni buni. Cred că o pomitul unul, mă, ia, o pomitul... Mă, mai scui pe în cur odată. Să te Hai, scrii mă, pe dar cur. mai scui pe odată, mai scui pe în cur odată. Hai și văd. Deci îți recunoști gaura curului. Hai, mai scui Aici pe, am- hai și vedem. Aici am vrut să ajung. Deci Bă, ți-a dar cu recunoscut ce gaura live? Să curului. pupi, Deci bă, asta să e gaura pupi el curului, ouăle pe mă, live. Oh, fută-mă, tata. Și-o recunoscut gaura curului. El atât de prost. Uite, mă, dar nu știu zice cum e lumea, după. mă, că ești cu volan pe dreapta, mă. Nu. Bă, asta dar este ce te spamito. faci de rău, mă, că poate ai prunci acasă, mă. Dați cu țeacă, Roma, nu lăsa. Bă, omul, eu am zis că ești normal la ca că faci glume, mă, dar tu ești chiar cu volan pe dreapta, mă. Îs. Păi de pula. Ce ferească Dumnezeu. Deci cu nu? mine nu faci tu live-uri, da, astăzi până ai pulă. Dacă nu te schimbi și nu... Până ai pulă, nu te bag. Nu Și te caciula. supăra. Și caciula. Nu te supăra. Au Dacă corăgușit, lumea mă, te apreciază pentru treaba asta, Bea o gură de apă, mă, bea ceva apă clontrăzdă, mă, că... N-am ce să zic, băi, patinează sub apele, tachețe, bat tachețe în gol din numai. Nu mai e ungere la axul cu came. eu deci m-a lăsat fără cuvinte când am văzut ce faci. Bă, ești aici, Deci, băi, Alex, Dacă trebuie să mai bag pe foc. Dați cu țeacă, nu lasă, bă, stai așa, să iem la urtriul ăsta. Superfanul meu, mai ești aici, superfanul meu. Să venim, avem pe care bă, v-am oameni buni, faceți-l să crepe ficatul în el. Nu mă debloca, că e în gaz la Alex. dar nu te deblochez pentru că, bă, Da, pe pula mică mă eu deblochez. când ți-am zis că ești gay, ai zis că nu. Dar să-mi Nu, scui prin două cur ori. și să lingi ouăle. Alex, Luați-l la te mucă, rog v-am, frumos, faceți ala pe păr. cu... Alex, am o rugăminte Da? la când țucă ouăle, te rog frumos să-l decupezi, mi-l trimiți, te rog, în privat. Așa, Bine. iar te rog și eu, așa, dă-i acolo postat, acolo pe Bubi să... Nu. Tăcie Dumnezeu. Nu, bă, nene, nu. Că dacă ești apreciat pentru Când- chestiile astea, să fii sănătos. Când ești vorbit, nu contează de bine sau de rău, înseamnă că ți-ai mujit undeva de valoare o lecuță. Nu contează de Băi, bine sau Bubi, de dar rău, nu cu înseamnă... treburi de astea, du-te în puii mei. Nu. Regulă te pup, iubita. Băi, asta care trebuie că eu înjur cum vreau eu. El a zis că e asumat. Da, mă, eu m-am Mulțumesc asumat, mă. frumos. La început Nu. când ai zis de dar nu mai Dar duc. te rog să nu te mai Dacă tu așa te cheltuiești. descherci, Da, mă, descarcă-te, mă, descarcă-te cum vrei tu, nu. Că tot tu îi trage pe nosele. mă, ascultă. o trage Atâta pe timp, ce spun eu. ascultă ce spun. Atâta timp cât iei de pula mea, eu o să te înjur. Mă, a tale sunt Mă, te jucători. super, te Nu super. mă supăr, nu mai mă supăr. Am văzut ce spate capul, că eu oameni așa. Superfanul meu, te rog frumos, Eu nu am mai un faci sistem. asta. Cum e omul, Rog l-am direct. văzut, așa e omul ăsta, nu, bun, gata. Stai că trebuie să Băi, fac... Persoanul dar meu să de auzi, genul fie rog direct. păcatele tale. Nu silențios, nu-i silențiat. Fie El e păcatele direct. că tu mă provoci. Eu ce să-ți fac?
Deci cine vorbește în halul ăla, bloc direct. Nu Măi, Bubi, fie păcatul tău, puiul la meu. discuții. Blancule, ce Înțelegi? faci, iubita? Fie păcatul tău, La tată. muncă. Eu ce să-ți fac? Ăsta numai rost de bicicletă are acolo, doamne Futel. Ce face? Nu, mă rost de bicicletă. Eu Dacă am apăsat. Pă, iubita, stai numai aici să vezi ce discuție avem. Mă, dar eu las în pace, el nu mă lasă. Mă, Că el ți-am ca să spus. facă puncte, el pentru niște puncte scuipă în cur și linge ouă. Păi eu n-am mai văzut Bă, așa ceva, tată. Ia, eu mu, Gabriel, Doamne ajută, dacă amu și zic, eu nu zic genul, La eu mulți mă ani să și zic. lui mama ta și Eu dacă zic amu să mă ajute care numai bine, toate cele sigur am bune, ce ajută. să zic. Dar bă, să te ajute, mă, dar nu face de-astea, scuipi în cur și lingi pe ouă. Bă, am făcut Dar asta, ce i-am e greșit, asta, mă. mă, de la om ca Îmi tine, cer ca scuze, ți-e mă, dacă am normal? greșit. După mine Gabrielutule, mă faci nu te prost, supăra, mă. dar eu Mă, îi tu pe cunosc mine pe mă amândoi, faci și pe unul prost, și pe mă. altul, știi? Dar tu De-aia ești tac de din tip că gură. scuipi în cur și lingi ouăle pe E live? mai bine ca. Ai văzut? Nu. Îți dai tu seama ce prost e Bubi, mă. Bă, dar ce-a putut el face? Dar, mă, Cum a dar putut nu, face el Bubi atunci așa să te ceva? apreciezi lume pentru treaba asta. Eu ce să-ți fac? Păi, dar n-ai tu treabă, mă, ce și Dar, cum, mă? dar nu avea tu treabă cu mine. Ia gaura curul, cât are curul, ia. Tu faci Mai baie, scuipă iară. Mai așa. tu faci baie. Uitați-vă Hai, la ce el, mă. Nu, uitați-vă. Ăsta e curul lui Mâncău, ăsta e gaura. Hai, Circul de pe lume aici. Ce putie. Hai, vă dați seama ce Da. curul care. Ia, pumnul meu cât e, Cum mi-are brâncă aici. mie mi-e drag de amândoi, că eu când îi văd că se tachinează, mie mi-e drag de amândoi. Ia, și aici ia te are pulița lui, ia, al Mâncău. Ați văzut? Ce te salva? Ia, aici are pulița lui, ia, aici e pulița lui Mâncău, ia. Hai de capul lui. Alex, Aici este pulița, ia. Da. ce te cu ceața asta? Salva-mi. Pe ce cu ceața salva mică? Ne bate pula ăsta. Asta o dă ei așa, dracu, nici eu, mă, ăsta. Când îți dai Ei, seama asta nu-i ceață, mă. Băi, E gheață, băi, mă. băi, Eu băi, nu-i băi, gheață, ori trei, mă. mă. Când ne bate în gheață. mă, trebuie să, ăsta, mă, ne trebuie careva, mă, ne trebuie 2-3 la oaltă. Ali mulțam, Când vede puncte multe la Bubi. Nu creapă, Bubi. Hai, Bubi, ascultă-mă aici. Când vede Audă puncte, lume. Că când mine vede nu puncte. creapă, în tine o crepat, că te-am înjurat ca lume. Și fii atent, dar faptul că te-am văzut ce ai făcut, amu, eu nu te bag în live cu mine să-mi spurgi live-ul niciodată. Tu stai liniștit că... Dar nu te mai vezi ruga că- de lume, te rog frumos. Bă, vezi că, bă, ar fi faină mâine, că mâine după masă vreau să fac un Nu, disc să așa te frumos, bagi, Alex, elegant. joacă cu Alex, tata meu, joacă cu Alex, dar eu nu te bag, tati. Nu te pot băga la ce ai făcut acum, eu am dreptate, de-aia ți-a lăsat și ciocul, scuipi în cur, dai limbi la ouă, dar ce live-uri să asta promovezi tu la Gabriel. tine pe live? Mai unul, mai Gabriel, unul. dacă vrei eu o să pot să-ți explic anumite lucruri. Păi Ali, ăsta e adevăr, dacă el se ține normal Nu aici, și pe mine nu mă aici. faci în fel și chip, Nu acum, el că nu-i scuipă momentul, în cur dar și linge pe ouă. dacă vrei, eu pot Păi să-ți ce explic. lucru e ăsta, mă, tată? Ce lucru? Borșit bere de tine, pula caule. Bubi, dacă Iubita tu ta erai cum e? normal, nu făceai treaba asta, mă. Dar nu-s normal, măi. Eu nu te... Păi atunci nu mă spune că eu Mă, omul lui spumâs. Dumnezeu, mă. Eu nu te le spun pe live fă ce oameni. Mă, vrei. nu vă luați după mine că ajungeți mai rău ca mine, mă. Doamne, Nu-s normal, fer... mă. Bă, omule, bă. La mine, Dar atunci, nu, și el trebuie să fie apreciat, că doar lumea la el vede că el e corect. Ori trei, mă. Faceți-i amul de minuni. Vai Faceți-i de pe cap. trecani care mă. Să crepe ficatul și rânza în el. Daniel, Fai. pau, ca mă, un ceva. Mai e ouăle alea și mai țucă-le o leacă. Așa. Oh, da, așa e pui meu. Mai scuipă-mă în cur o leacă? Da, așa e pui. Așa e pui. Poate Da-ți-i putem puncte, provoca, mă. iubească-l sorile. Poate putem provoca Mâncaia un și orgasm. lui, nu, așa e dat, tată. Poate putem provoca un orgasm, mă. Așa din senin. Chiar că mi-ai provocat de mi-ai scopii în cură. Are Ați și văzut, mai fantezii. Cătălin, nu? Are și fantezii de acum. Bă, tu ai că tu lingi ouăle, bate-te Dumnezeu. Faceți mâc, mă. Nu lasă, bă, dar să friguit. Deci mă jur că nu te mai bag în seamă de nicio culoare, mă. Că eu am spus la lume, mă, oameni buni, el nu și-a lăsat ciocul ăla de pe ăsta.
Tu-ți cum să zici? Bă, hai să spun, tu știi ce face ăsta? Ce? Acolo, dacă te-aș apuca să te lingă așa de la ouă în sus, lingă-te, la gaura dracu, culului. și chel. Serios că te-ar înțăpa, bă, astea. Bă, nu mă fă chiar te jur. Bă, deci Nu mă ți-aș fă chiar provoca, te jur. ți-aș Aduce provoca dracu, niște ne orgasme, pune mă. super. Da, mă, prima dată să Bă, ne vezi dar că spăl du-te, bine cu furtunul întrăznăt, mă, că sigur Bă, cu pune-l dracu pe mut că vine să vomit aici, mă. Serios, Pune-l pe mut, mă. ți-aș da cu Îți iau de smârcul ziua ăsta. femeilor. Nu, de ziua Blanchet, femeilor mă, nu ți-au nimic. Îți dau. Nu-ți iau, îți dau. Oh, stai așa, stai, bine că mi-ai dus aminte ceva din Inima cap. mea. Stai așa, stai, cine? O ai deja, ce vrei să-ți mai dau mai mult de atâta? Domne. No, îl apreciază lumea, Alex. Ai văzut de ce îl apreciază lumea? E comic, Bubi, mă. No, e comic, săracul. Bă, și noi putem fi apreciați, mă. Mă, puiul meu, dar să faci așa ceva, mă? Hai, bată-te Dumnezeu să te bată, că de așa îți place ție să vezi. Ia, bată-te Dumnezeu să te Bă, bată. așa de da, poate ai așa da, orgasm, tată. mă. Poate ai Așa, orgasm, da, mă. mai vii de acasă, tată. Ia, bate Dumnezeu și copilărie. Dar Hai, uite, poate vezi ai cum mă orgasm, blastă, mă, hai. nu, ni. Na, Dar de uite, ce ia, mă blastămeamă, mă? ia, Așa, hai. da. Na, îți Așa, place, mai nu? vii de acasă, Ia, tată. Uite-te cât are, ia, uite-te cât are, ia cât e E cotul fain, e meu, fain. ia, vezi cât e cotul meu și încă nu ajunge E aici. fain. Faine, hă? Da, mă, așa da, mă, glumim, dar nu cu prostii de alea ce ai făcut 4 mai. kg, mă, 4 Iubita. kg, m-a bătut, mă. Nu știi să o căți aici. Hai să o faină, căți aici, da. să o vezi aici, să-ți fac. Bă, nu mai fă glume de ale Ei, proști în puii mei de sărac. Eu nu te-am chemat să te cheltui. Am pui. Aici, așa. Bă, oameni buni, glumim Bă, cu băiu. treburi de-astea, dar nu cu linsul, Bă, aolo, băiu. cu prostii. Bă, puiuc, Zele. te zice că ne bate. Tu ai văzut aici cine mi-o dat mie, mă? Da, să fie sănătosă, tată. Nu că nu știu, dacă nu făcea treaba asta, dracu, că nu mă supăram pe el. Dar face tot felul de... Înțelegi? Am gândit că e cu femeile, dar pula levă, nu, în fine. Plus că mă blastămă, dar cum îi vine la gură, De ce Ia, o zis- copiezi tu? Tu ești cel Bă, care Bubi, blastim, o ia. zis băi, o Bubi, zis eu superfanul nu te-aș meu. blăstăma, Bubi, dacă nu mai îmi blăstăma și tu pe mine. o zis superfanul meu aici că ea vine cu ceapă pentru ce ai tu acolo. Bă, Eu nu- asta bă, va fi, bă, asta va Bubi, fi din Bubi. săptămâna viitoare, din luni, după masă, va fi tăiat așa frumos iară și facem câte un video așa frumos. Asta, ca nu mi-a lăsat tot ce afară. Bă, Bubi, ascultă-mă aici. Tu nu Auzi. trebuie să mă înțelegi pe mine greșit. Nu, Doamne, Eu te las să zici ce vrei tu, că eu nu ți-am baiul. Dar când te văd că Eu- faci prostiile astea, Eu pun pâinea. e eu pun rușinos, pâinea. mă, dă un pis, da, mă, să de treabă. Când dai tu limbi, că pula mea. Blencule, iubită, Pă, dracu, zici și tu altceva. știi că ți-am zis că Ce pula mea la cineva vorbește îi place prostii? de tine. Că tu mă Ți-mi minte că provoci ți-am în zis. jur. Țava, nu că se face, când vede gaură curului se spălește părul. Ia mă, uite-te până gaură, drept după... Mai scuipă, o leacă. Ia, vezi cât e, ia. Bă, mai scuipă, o leacă, bă. Deci are Un cel metru puțin și 3 zâmbete. kg. Cel puțin. Bă, mai scuipă, mă, o leacă, Ia, în cur. E febreața ei. Fai ferească Dumnezeu. Bă, dar Vai, știi ferească, ce-i baiul, mă, oamenilor, mă? Tot am încercat, bine, acum știu deja adresa lui, lucrurile oricum, că trebuie să ne pretinim noi, trebuie să... Eu, nu că să ne pretinim, Bă, auzi, cu vorbele astea să cam satură lumea de tine. eu vreau să te duc pe linie, să nu mai mănânci, mă, mănânci și te pomnitul, te mâncăm, mă, că cred. Eu ai mâncat, auzi, mai lingi-mă o leacă pe ouă, te rog eu. Lasă-te, am dă-te dracu, că te Hai, prea mă, înveți. mai lingi-mă pe ouă o leacă. Prea înveți, dă-te-mi trăznăt. Hai, mai lingi-mă pe ouă o leacă. Bă, omul lui Dumnezeu, mă. Hai, mă, lingi-mă pe ouă, că Am așa-mi întrebat place o cum mă lingi. grămadă, mă, tot am întrebat, bă, zice, nu spun că mă Vezi chem că că mă și-o dat mănâncă. seama ce-o Mă făcut. chem că mă mâncă, zice. Alex, să decupezi asta cu linsul, cu tătii să le am eu aici la mine. Te rog frumos. Să le trimit, tăte, să le Bă. trimit. Te rog frumos. Mâncăule, beau are mă, că s-o subțiate, ce răgușești, ce dracu, Minge-nă. tacheță, culbutorii, ce dracu faci, mă, tu? Țucă-mă pe ouă o leacă, te rog eu. Lasă-te în trăznă, că Hai că-mi place. Hai, Ai țucă. vrea tu, Bate-o ai ouă, vrea țucă tu. ouă. Ouă, da. Când
Bă, nu serios, când ai futut ultima dată? Ia Bă, povestea. hai țucă-mă ou. Hai. Așa, păi. Când ai futut? Of, Doamne. El, Uitați-vă la el, băi. el să freacă la pulă, mă. Voi vă dați seama? Doamne, bă. Nu la mă pe deci- om, mă. E virgin. De cât timp de life ai cu el? Deci el nu a vorbit numai de căcat, de futut în cur, m-a scopit în cur, m-a lins pe ou. Asta e life-ul lui, măi, Alex. Exact. Nu. Păi da, nu. Asta Băi, e life-ul. ăsta- Și ăsta lumea nu- îl apreciază. Bă, păi eu, ne-o cam bătut până mu. Că tu Bă, nu lasă nu bă, n-ai tu, măi, băi, Alex. Băi, lăsăm, bă, el să ține că el e sfânt, e normal. El nu înjură, el nu face. Dar Ia, uite ce ar apucături mânca are, gurița băi, ta. Alex, bă. Ar mânca gurița ta. Stai Un să- om normal, care să ține deștept, care zice că nu înjură, care nu... Ce content are el? Să scuipe în cur și să lingă pe ou. Mâncăule, fii atent. Pune metru pe ea. Pune-te dracu pe fole. Ia. Nu. Ce e asta? Hai mă, așa. Nitu. Unde mă, ce ia, ia? Doamne. Ia, aceea pun și ia, și arăt la lume, ia. Doamne, bubi, Doamne, Nu se vede Doamne. invers, stai așa să-i fut o de asta, ca să vadă tot, să nu zică Măi, bubi, că ceala. eu zic să schimbi ăsta, să-ți vezi de trebușoara ta, că eu am că ești 45 normal. centi, stai că trebuie 45 Dar eu centi când are. am spus la lume, Vezi, mă? mâine o să-ți fac fac un live, E lată, îmi trimite Alex ăștia ia, și să văd ce poate aprecia lumea la tine așa tare. ia, 15 Păi, uite, centi. spune Ali. Ia, Uite, 15 zice, el centi. acum a văzut până acum că are așa ceva. Dar măi, Ali, ascultă-mă. Să scuipi lumea în cur, bărbați în cur și să-i lingi pe ou. Voi ați mai văzut de la el treaba asta? Că el să ține că e normal la cap. Pe mine mă face în fel și chip. Ne pune pe mut, uite. Nu, eu m-am pus fără... Superfanul meu, te rog să ai grijă de live-ul meu. Nu. Eu n-am treabă, bă, dar pe el dacă, el știe că eu sunt prost și eu înjur. Înțelegi? El face de-astea cu gay. Pe Dacă live. mai jucăm un match și mergem acasă. Doamne. Zici că ar mânca gurița ta, ia, uite. Las că mâine, dacă mă duc aminte, mâine îți fac și un video acolo din camară, e la bubu. Marian Tuță, dar du-te să te lingă pe ouă, că-ți place, bă, seama. Am mai gata cu ouăle, mă lasă, Da, pula care Nu, îmi gă, că, place. mă, ți-ai dat arama pe față. Eu Da, mie mă. îmi pare bine că ți-ai dat arama pe față, că eu știam că ești gay. Nu. Eu știam, puiul meu. Și am o lume a văzut de la tine, care are ochi să vadă, a văzut că ești gay. Da. Bă, poți să Superman. mai fac un pic de salată până... Mă, dacă nu ți greață, Nu, fă nu că e bine. Nu fă salată, mă, nu fă Nu-mi salată. greață, nu Asta mi vomită, greață. mă, când auzi salată. Asta când vede verdețuri. Să cufurește tot din verdețuri. Cătăline, asta e treaba. Deci dacă el era normal să faci pentru niște puncte să lingi ouăle și să scuipi în cur, înseamnă că el e normal la cap, înseamnă. Lumea îl consideră normal la cap. Bă, faceți un smâc, mă. Hai, mai terminați cu mă, ar trebui careva aici, mă, crapă ficatul când vede puncte multe la bubi. Asta e aceea românului. Da, mai puiul meu, dar pe ai 81 de puncte. Ce să crea pe punctul ăsta, mie? Păi stai așa să vezi, poate. Bă, dar măcar nu te dacă te dai dracu de gol, mă, cu prostiile Ia, tale. gaură cură la mâncău, ia, atâta gaură cură. Scuipă, o leacă, scuipă. Bă, bate ce fel roșu pe cur la cine. Mă, ce te Uitați-vă. trăsă tu să te Dați-i puncte, acum, puncte multe. Nu mai lingi o leacă. Nu mai că, Ți-i rău deja, hai. nu că te prea înveți. Trigi zmâc, bă, nu trebuie, mă. Ioi, bubi, du-te la un doctor și te controlează la cap, tata. Nu, că mă tem că să iei... Bă, dacă ar face content frumos, da. Mai unul. Las, Da, că aș faci tu, intra cu las el. că faci tu content, că nu mă mânci în pula, că nu mă mânci până pomneaște pe lângă buric. Dar nu Sau, lingua o ca tine și scuipă în cur. Asta subțire, asta aici merge pulița lui, ia. Auzi, scuipă șacole, leacă, scuipă șacole, băi.
Vai. Aici trebuie să dai tu cameră ca să lingi. Bă, tu, să scuipă, faci oleacă, scuipă. Pută-te becă, vă din belitură. Pută-te, ce Mâncău. știu. Doamne, mă, oameni buni. El e cu ochii pe pătrare, ce ia. Băi, puiul meu, du-te la doctor, tată. Ia, Du-te la doctor, puișorul meu. Ia, uite, ia. Așa crapă, așa-i crapa și folele alea, cum o crapa pe aceea plângă sudul, ia. Flora Elie, eu chiar nu sunt nervos, dar ce am văzut de el în seara asta, Ori care eu știam că el e gay. Bă, oameni buni, hai să vă zic o chestie. Eu n-am treabă cu el, nu o să intre el în live cu mine niciodată, dar treaba că măcar am descoperit și vă demonstrez că ăsta linge și scuipă în cur. Bă, du-te, bea ceva apă, ceva, mă, că ți s-o uscat. Bă, lasă-te, gata, poți să zici ce vrei, gata, eu m-am... Gata ești, deja mă ocup eu de tine de aici încolo. Te-ai golit? Bate-te focul tău și te bate. Jocul de mamă, da. Alex, să-mi trimiți acolo că mă scuipă în cur și mă lingi pe om. Aha, trimite Bine. să facă și el ceva din... Nu, le țin așa, printr-o amintire. Facă și el altfel de content, că contentul e numai să mânci, numai să bași la maț. Da, mi iei clipurile și îți faci, să faci și tu ceva. Vizualizări. Păi nu? Păi dar nu, Bravo. trebuie să umbli la șmecherie în pula cal, nu la stomac. La stomac lasă așa ușor, pe cum se cere, ia. Lasă-mă, lasă să lățică pe așa. acolo o nu știu ce, pula cal. Bate-te focul tău. Cloș cu mac, face bine la Dar stomac. de ce nu Uite faci acolo, când să lingi lățică. ouă? Că dacă îți dă lumea. Ia, vezi cum mâncă omul în pula cală să se Mă, menține. dar de ce nu se faci facă când lingi vândumă. ouăle și scui prin La cur? ora asta, dacă ar băga în el Mă, ca sac. Ia, de grisă ce și nu- trebuie de să ce cotie. nu faci tu S-ar când face lingi huidumă ca ouăle? tine, mă. Bate Dumnezeu și copilăria ta. Vezi, Vorba lui... iar înjură. Vezi că iar înjură. Vorba lui... Mă, vezi că iar înjură, Alex. Alex, ai văzut că iar înjură. Am citat pe cineva. Da. Mă, vezi că iar înjură. Bă, am Să auzit. vezi. Exact, bă. Auzi, bă, Hale zice că ai băut bere și mă salată, să vezi cum... Poate că... Ia și că Oh, Ba, Doamne. Alexul meu. Dar băi, Alexandru, n-are rost, că eu am văzut ce ai de văzut aici cu el, n-are niciun Dumnezeu. Auzi, că ai betoneră, mă, nu stomac, mă. Iată. Betoneră, zice. Ăsta atunci. Acritură, am mănânc o salată și eu cu oțet de ăla balsamic. Acritură care ești Mai dăm un bea și gata, mă, chiar că ultimul. Chiar că ultimul și gata. Ca să vedem, dar trebuie să facem un scor bun, mă, cineva, ca să crepe ăsta, mă, să crepe mâncăul de ciudă, mă, că face bubi puncte. Că asta e aromă. Băi, auzi, Bată binile să te Adică, bată, mă. stai un pic că Alex. n-am înțeles. Ăsta își face bani pe pielea ta. da, face pe dracu bani, face la dracu. De aștia româniești, mă. Băi, dacă oamenii mă ajută aici, mă, cu ce să divin? Da, ajute-te, tată, eu, ascultă, Da. am Vrei să văzut am ce eu? fac, am văzut de ce te apreciază oamenii, mi-am dat seama. Bă, oricum, la cât Da, e frunt. foarte bine, tată. Să fii apreciat, tată, Dacă ai am avea tu, văzut. auzi. Am văzut că scuipi în cur Băi, și lingi pe băi, ouă. dobitocule, Mă, du-te în auzi, gaură, ai băi, văzut, de iară huidumă. mă face dobitoc. Păi da, pe tine te fac. Mă, băi, nepoate, mă. Bă, fii liniștit, vezi de treaba ta, păi. în clipurile mele, la cât le-am descrețit câte o frunte, le-am scos un Da, zâmbet să cu fii videoclipurile mele. sănătos, nepoate, Dacă să ai bea poți tu, face, dacă ai bea tu, să-ți atâtea dea bube Dumnezeu pe cur ca sănătate, ouăle bă, astea, tată. ia. Fută-te Linge croacă. ouă ăla, pui meu. Atâtea bube pe cur. Linge ouă ăla, te rog Au frumos. fost oameni, mă, și oameni. Bă, dar care ia am și văzut, video nu, meu da, am văzut de ce ești apreciat. Eu și râde oameni Că, care fac auzi, am văzut pe bate Dumnezeu live și copilărie ta, că tu scui prin cur și lingi ouăle. Asta e Dă-te, mă, contentul să tău. fie că-ți bag ferul, uite, atâtea gaura curul la el, bă. Voi vă dați seama? Ia, Scuipă, dar și Stai scuipă. că fac eu circumferința. Scuipă, mă, să mai primești 100 de puncte. Stai să și invers, mă. Fută-te greu. Dai seama, Să vedeți cât are curul, mă. Da, Ia, scuipă, oleacă, scuipă, pui. Ia, aha. Trebuie să mă trag Îți dai invers, mă seama. lucrurile așa. Nu am un scuipoleacă? Așa, stai mă, că sunt lucrurile tot invers. Aha, Bă, 8 dar ani, scuipă, bă. așa, 8 ani are curul, bă.
Vidanje, bă, fută-te e greu, bă, după ce... Dar nu scui pe o leacă, mă. Mulțumesc. Acritura, Da, scui mulțumesc. pe o leacă, tată. Mută imagine. Dar așa cum pare cu ochelar, are, ei, ce trebuie? Scui pe-n curbă că ai uitat o leacă. Mă, dacă mai sufri în tala odată și lingi ouăle, nu mă duci să te deblochez. Nu, nu. Dar ei trebuie să mergi, doar trebuie să mergi în taleci. Mă, amu ies și te deblochez. Hai, scui pe-n cur și lingi ouăle. Nu vreau să mă deblochez. Ți-ai dat și tu seama ce ai făcut, he? Dar nu, stai liniștit, ca asta să... Mă, ți-ai dat seama ce ai Nu, făcut? acritură, dar te supra pe mine am făcut o astăzi. cizmă pe spate. Dai bloc țândură. Mă, oameni buni, gata, eu sunt lămurit de el până peste cap. Îți lămurit. Auzi, lumea puiul meu, să-l aprecieze, să le dea Dumnezeu sănătate la oamenii de la el, că eu n-am treabă cu oamenii lui. Așa, amu ai stai spus liniștit, vorbe. Nu, eu pe tine te-am Bă, înjurat Daniel. sau te mai înjur încă pe tine. Mie Pe nu-mi tine, trebuie da. trandafirii nimănui, nu-mi trebuie punctele nimănui. Eu stau aici de dragul lor, că mi-e drag să stau cu grasul, mi-e drag să stau cu toți. Eu nu stau cu Nu să bagă Alex, Alex e cu treaba lui, nu băgați voi pe Alex în treabă. Nu, Alex nu are treabă, el nu, bravo lui, așa trebuie. Auzi, mâncăule, deci e luni, 5-6, tau o bucată din asta, cam 3 aici, 3, ia, vezi? Cam așa e grosă pula lui Bubi, intră aici lucrurile, cam asta e pulița ta, intră aici. Auziți? Din fiecare Deci tau el câte o leacă și le apreciat, duc băi. acolo pe live în autobuz, le bag în jantă la mine și acolo și când intru pe live, numai gaura la cur am sărut al lui Mâncău. Dar să mai și scuip câte o leacă, bine? Deci știi scuip, ia așa mult. Tot trăznea la umbra ta de cur. Bată-te, Dumnezeu. Au, stai, ta. Au, bă, dar strigă, mă. E beteag, mă, zice că nu mai are liber, nu e dat liber de mult, mă. La cum? De când? Mai Niciodată scuip nu o are dată liber. să Și vezi nu să îl mai plătești la auzi. timp curul, mă. Bă, mai Bă, dar scuip o ți- dată să vezi să mai auzi. Nu ți rușine, Nu, mă, Alex. Mă, dar mai dă-i liber și la gaura curului, mă. Păi dacă mă scuip tu un pic, că bine. Sami, pus mânușă. Bă, dar stați un pic să înțeleg și eu, mă, voi ce faceți? Vă scopcheți în cur unul pe altul, dar nu e cum ceva astăzi. Mânușă. Te-ai plictisit, Alex, sau îți place? Eu n-am treabă, eu stau de dragul vostru, stau aici, nu, pe mine nu mă interesează altceva. Săracul de el. Sami, am făcut pe mânușă, zice că trebuie. Tu știi foarte bine că pe mine nu mă interesează altceva. Da, știu. Mă, careva, mă, să crai pe ăsta de ciudă, mă, Mâncău, mă. El cu aceia de acolo de la Arad. Omăr să se bage pe acolo plăgădie, să facă și... Să se vadă și, Bă, nu vorbi de oamenii ăia că te înjuri iară. Vorbeai și de mine, ai treabă cu mine. Dar n-am zis, mă, numai zic așa. Bă, Bubi, mă super și te înjur. Dar pe jur, Zi mă. de mine, nu mai lasă tu oamenii în pace. Păi nu, dar zic așa, mă, Vezi că ești nesimțit până la urmă. Bă, Puiuc, Da, dar râs, uite tot mă, pulei că zi l-ai de mine înjurat ce tătă vrei și seara. gata. Bă, Puiuc, tot pulei că l-ai înjurat tătă seara, mă, că-l mai înjur 2 minute în Dar nu proces. da, nu se dă oameni, că e meu de oameni. nu, dar aceea îți duce de mâncare, mânci, Păi dar nu-i bai, dar nu-i dai, lasă că... Nu vorbi tu urât la adresa, lasă tu oamenii în Dar n-am pace. vorbit urât, mă, omul lui Atunci Dumnezeu, vezi mă. de treaba ta. Mai scuipă mă în cur odată și taci din gură. Nu, numai dacă mă lingi un pulă de 2 ori, atunci îi scui pe dată în cur. Mă, tu lingi-mă în cur, lingi-mă pe ouă, fă ce vrea așa. Dă camera și dă cu limba aici, ia. Să zicem că asta e pulița lui Bubi, hai. Dă camera, dai dracu cu tine de vatră să dai mâia tea, de Mâncău. Săracul de el. No, nu ne mai provocă, hai să mai dăm, trebuie să mă duc să mă... Nu te provoc, Bubi. Hai mă, vii cu mine să mă Bă, tu când lingi pe ouă, ce să te mai provoc, mă? Când tu lingi pe ouă, scuipi în cur, nu te mai provoc cu nimic. Bă, Tu ești Puiuc, șef. Bă, Puiuc, Bubi mai are un tic și clocește, mă, doamne, fute la astăzi. Da, ce ia, mă, că ia, bagă ăsta că... Băi, lasă-mă, bă, Alex, bă. Serus, Ali, serus. No. Hai, mai dai unul, că măr să mă piși de-ar mine. Bombonică, serus. Pișeama și în clopul cealaltă o să mă piși. Asta nu-i bombonică, mă, asta e acritură, mă. Bombonică. Nu-i bombonică, e acritură, acritură. La asta, dacă nu-i spui acritură, nu se simte bine.
La asta numai acritură îi place să-i spui. Stai, mă, stai, că știu eu până mă piși, stai așa că să-i placă, doar poate să satură. Stai așa. Stai. Nu. Uite, te Uite, lingi mă, la pe budă. bot, lingi-te în pulă singur să te lingi. Merge la mă la budă. Mere Oh, vai de stea. se cacă din fundă WC-ul și ăsta, mă. Băi, Alex, tu îți dai seama unde s-a ajuns cu TikTok-ul ăsta, tată? Da, bravo. Nu gândește-te așa, un om care să respecte, care lucră pe autobuz în Germania, să scuipe așa în cur pe live și să lingă ouăle. Și pe mine mă face nebun. Adică pe mine mă face în fel și chip. Lumea zice, păi ok. Dar cum să faci așa ceva, mă? Că el se ține normal. Și conduce un autobuz. El se ține normal. Treaba e în felul următor. Eu consider așa. Cum un șofer de autobuz care duce oamenii cu autobuzul poate să pupe în cur pe cineva să-i pută gura? Aia, nu, să-l scuipe și să lingă ouăle. Da, cam îi spui și eu, mă, pe când vine. Păi Că, acum, nu mai știu. țuca în cur atâta, că să plâng oamenii, mă, în autobuz. Să-i scuipe în cur pe oameni. Nu, că te pute gura curmă. Ai de Gura cap. atâta țucată. Dar Bă, deci m-a lăsat mască, bă. Ha? Deci m-a lăsat mască când am văzut ce fac. Că eu știam, mă, eu știam, că se vede pe mutra lui. Dar nu m-am dat seama că el în stai să facă așa ceva pe live. E gay. E gay. Da, cum mă, ar veni. tată, dar până n-ai văzut. Dar pe nu am băgat în seamă, că nu m-am Încă uitat se eu apropie atent. curul aproape și îl și mirosă. Înseamnă că e un om flexibil. Da, flexibil, așa e, da. Și el e apreciat pe treaba asta. Aude s-o beși și ăsta. E, s-o besi pe dracu. No, cum e, mă? Hă? Ți-ar place? Te-ai beșit, mă? Că am auzit ceva. Mudar. Bine, mudar. Ce vorbești? Uite-te, Bubi. Iui, dă-mi. Mă, nu lăsăm, mă. Face mai unul, mă. Facem ultimul match, mă. Asta chiar că ultimul, mă ies eu. Seară bună, Ionuț. Ce m-aș fi pișet în clopul cel tău. Trăznea la umbra lui. Bubi, cam atât o ținut tătă discuție. Hai, nu mai trebuia un Ai dat arama pe față, tată, să-ți dea Dumnezeu sănătate, dar să tu corectează cu pe mine pe final. live, să-mi faci tu pe live-ul meu de aștia până-i pulă. Dacă o țineai în glumele tale, da, scuipă iar, scuipă, tată. Scuipă. Mă, ține-te, mă, scuipă. Mă, nebunule, lasă așa. Nu suci. Scuipă, mă, că tu... De ce nu mă scuipă? Scuipă, mă, curolea, că te rog frumos. Ia uite. Și după aia vorbim. Mai scuipă, uite, vezi cum se face că ploie. Ți l-aș fi dus ție, bă. Puiul meu, du-te, mami, la spital. Nu, că mă internează acolo pe Bă, definitiv. tată, ascultă-mă. Dacă lumea, un șofer de autobuz, e apreciat pentru ceea ce faci tu, să fii sănătos, atunci nu mă mai face pe mine în fel și Eu chip. nu s-a Dar tu ești mâncău, oricum ești mâncău. Tu ești acritură, da? Nu contează, mă, dar nu ling în cur și nu ling pe ouă. Băi, Și nu nu spui mai pe cur ca mânca, tine. mă, mânce putragaiul să te mânce, mă, mânce ce-o mânca pe tata. No, hai că încep și eu și așa. Cine te-a făcut asta? Vrei? Tu ești să zici acritură ce vrei, și tu tată. rămâi acritură. Tu ai fost, tu ești Orice și tu poți rămâi să zici că nu mă acritură, da? interesează. Nu eu. Eu nu sunt acritură. eu Orice sunt poți dulce. să zici, tată. No, Atâta de dulce, eu ca o bombană. Măi, Alex, eu nu mai am Da. cuvinte să zic nimic. La ce Mă am doare în văzut, pulă de discuția voastră. Eu vreau să o Ia, combin mă, pe hai, bombonica mă, și... Eu nu mă mai bag în Da, treaba așa, asta. deci tu înapoi dacă vrei. Îți face... Voi vorbiți între voi că n-am treabă. Eu cu bombonica am treabă. Cu acritura asta vreau să o combin. Hai că după aceea cotăm o cuscă să facem o lecuță de Caterinca aici, Bubi, Da. trebuie. Să o lăsăm încă o dă-l în trăznăt, că el trebuie să mânce, trebuie să meargă, să culce. Dar ce mă blaste în tomul pe mine, mă? Dar nu te-am blăstamat, Bine. mă. Dar ce și mă duc în trăznăt? Păi dacă tu zici că... Nu, blăstăm, ce- mă, Dar nu mai mă te blastă, lasă. mă, nene, că te blastă și eu după aia. bă,
M-am gândit să încerc, dar Ca să te Hai, mă, trăznați, lasă-mă, eu. vântului. știu că nu te Eu am las. zis să te duci tu în trăznăt. Păi dacă tu nu mergi la trăznăt, nu se pune. Nu, Bine. De-aia îmi de treabă, că e mai bine așa. nu, bine. Hai. Doamne, doamne, O doamne. să Hai avem la acolo, seară Hai, faină, te- mâncăule, te- te oricum. duc pe jar, Sănătate, De luni, Bubi, să de stai. luni. Mă de luni, scuipă, 10 mă, centi. cur, te rog eu. 10 centi tau Mă, din mă, asta. scuipă, mă, cur, te rog Să eu duc cu frumos. mine pe autobuz Hai, și mă, pe scuipă, live mă, te asta rog să eu. fie gaură de cur. Mă, al dacă meu, nu mă am să scuip, scriu, n-ai gaură niciun de has, cur. tati. Hai, Hai. scuipă-mă. Te salut Hai, acolo mă, și îți scuipă-mă. dorește Și o Bubi. lacă lingi, mă, pe Îți ouă ea. dorește Bubi înțelepciune, poți mai să mă, hai, și scuipă-mă pe conștiință ouă și și n-ai să lingi, mai mă, mânci. Am că- zis. Alex, Eu te am salut. zis odată. Ciao.